acum, dar facem cum vrei tu. Ah. Îi oprești tu din ăștia pe care mi-i trimit sau ți-i dau eu acum, dar mai bine îi oprești. Păi da, mai bine, că nu am nevoie de bani acum. Nu, chiar nu-mi trebuie. Tot acolo. Facem în felul următor. Tu îmi trimiți acum 630. Da. Eu vorbesc cu omul pe mâine dimineață, că na, nu pot să-l mai deranjez în seara asta, că Nicio problemă. Așa. Eu vorbesc cu omul mâine dimineață și îți spun, dacă se poate mâine rezolvăm, dacă nu poți mâine treaba sigură rezolvată. Da, super. Așa. Și după ce rezolvăm problema cu rarul, Doamne ajută. putem de diferență, bine? Doamne, așa îmi doresc să putem să rezolvăm problema cu rarul, că în rest o să mă ocup eu de tot ce pot, nu-i problemă. Acum nu știu cum să fac. Eu vreau să te ajut, am spus. Eu n-am nimic din câștigat din chestia asta decât să te ajut pe tine. Că, na, în ziua de azi când te văd oamenii că nu prea te descurci și astea și nu te pricepi, Da. să profiti sau... Na, și din asta... Dar mie tot nu vine să cred cum mi te-a scos Dumnezeu în cale ca să nu profite cineva de bunătatea mea. Că... Eu nu mi-am bătut joc de tine cu nimic, am venit până la Brașov și m-am dus mașină. Nu cred că făcea nimeni treaba asta, cum au spus părinții tăi. Acum, uite că am vorbit cu tatăl meu și zicea tot ceva de genul că dacă la tine ar fi trecut rarul, zicea că poate că ar fi trebuit să ai deja numerele negre, că s-a uitat peste multe anunțuri zilele astea și a văzut Citroen C4 cu număr negru și tot mă bătea la cap. De ce nu ți-ai luat asta? De ce nu ți-ai luat asta? Am spus, ori mâine, ori poi mâine rezolvată problema 100%. Da, ar fi super bine. Chiar așa mă gândeam că e joi, azi e joi parcă. Joi și mâine e vineri, sunt liber. Mâine stai, azi e joi. Deci da. Mâine sau luni atunci. Mâine sau luni, da. Dar poate rezolvăm pe mâine. Ce bine ar fi că mâine sunt liber de la muncă. Da, și luni cred că sunt. Rezolvăm pe mâine ca să fie mai bine. Cu cât e mai repede, cu atât e mai bine. Ca să-i demonstrezi tatălui tău că nu te-am înșelat cu nimica, nu te înșel cu nimica și că ești tu în stare să-ți rezolvi problemele singur, că poți să faci un rar, poți să-ți cumperi o mașină și poți să ieși un permis. Da, și toate astea n-aș fi putut fără ajutorul tău, dar chiar am încredere că se poate rezolva, chiar am. Raul, se rezolvă, 100% se rezolvă, ai încredere. Că uite, de exemplu, acum, dacă aș da banii ăștia și aș vedea că dai și tu banii și nu ne trece rarul, apoi amândoi avem de suferit. Raul, trece 100%, nu există să nu treacă. Și tatăl tău cunoaște pe acest domn? Da. Păi da, prin el rezolvăm treaba asta. Ce mică e lumea. Că Raul, am noroc. se rezolvă 100%. Ai încredere în mine că sunt serios, cum am fost până acum cu tine, și eu îți promit că rezolvăm mâine sau luni, rezolvăm 100%. Uite că până acum am avut încredere în tine și nu m-ai dezamăgit. Și mai din timp, dar nu s-a putut. Da, înțeleg. Chestia e că tot așa că, uite, poate că ai fost ocupat zilele astea, că într-adevăr nu prea am tras niciunul unul de celălalt și parcă ne-am lăsat pe tânjeală. Oricum a expirat asigurarea, nu prea e nicio grabă, m-am grăbit prima dată. Ai spus că ești aproape de rar acolo la Brașov, cât poate să iei o platformă, 100 de lei? Păi da, exact, că e aici, peste câmp, atât. Și cum zicea tatăl tău, poți să las mașina acolo, la rar. Da. 6-1 și 4 fac niște acte și n-am cum să fie și la tine și la... Da. Aș putea să-l sun pe taică-miu să-i zic de treaba asta, dar nu știu, nu prea l-aș mai băga în seamă. Adică trebuie să am încredere suficientă că pot și de unul singur, știi? Poate este un test pentru mine acum, să nu am nevoie de ajutorul celorlalți, dar în același timp, dacă este o ultimă șansă care mi se transmite de către cel de sus, ca eu să-mi dau seama că poate nu e prea târziu ca să mă revanșez dacă s-a întâmplat ceva împotriva mea, să zic așa. Am mai vorbit cu taică-miu și pe prima parte
gen când le-am făcut surpriza alor mei. Știe într-un fel, știe bine ce face, dar bă, nici cu legile astea nu-i de joacă, știi, că dacă chiar e ceva ilegal, eu risc să fiu prins, dar pentru faptele altora și nu-i corect, dar asta e nașpa, că nu pot să dovedesc, să-i cer pur și simplu frumos buletinul, dar parcă mi-e rușine, știi, dar pui mei, să-mi fie rușine de rușinea mea, dacă răspunde. Și nu știu cum să fac să editez toate astea. E bine că fac și challenge-ul ăsta. Auzi, Costelai, că am vorbit cu băiatul ăsta, cu mașina, și mi-a zis că a găsit el pe cineva, el cu tatălui, am vorbit cu el de ieri și nu ți-am mai spus. Și el a găsit pe cineva la prețul de 1100 de lei, adică ți-am mai spus chestia asta. Tu ai găsit pe cineva cu o ofertă mai bună? Că ai tot zis că găsești pe cineva și n-a mai venit. Păi uite, a zis că pune și el bani jumătate ca să fii tu în regulă, să nu crezi că e ceva, vreo schemă de-a lor sau nu știu cum. Și am pus și eu, adică o să pun și eu, că n-am pus încă. Și mă gândeam așa, nu știu, să-ți spun înainte să te anunț că s-ar putea să fac asta pentru că mâine ar putea să mă rezolve deja, de mâine sau de luni. Dacă facem așa. Dar dacă risc eu ceva. Da, ci că am înțeles că putem să ne întâlnim cu persoana aceea dacă mergem acolo la RAR. Dar hai că mai sunt, oricum mai că trebuie să revină, că nu poate din cauza că verifică niște coduri poștale sau nu știu ce, e ocupat acum. Și nu pare că minte sau că se preface, că era cu o femeie și vorbea. Păi de-aia zic că nu știu cum să fac, a zis că pune el, știi? Pune și el, pun și eu. Nu știu, a zis că vrea el să-i trimită banii la persoana asta, știi? Și că cunoaște, că tatălui. Aha. Păi să vedem dacă se poate așa, că el a zis că trebuie să vorbească cu omul ăsta, adică ca să rezolvăm mâine. Dar nu știu, e normal, adică tu știi că e legal așa ceva sau trebuie neapărat să repar mașina, că nu înțeleg. Să mai aștept să vorbesc cu mecanicul de luni. Da, zice că e de la RAR, că mă preia și îmi dă cartea și mă rezolvă, că știe tatălui pe cineva și am vorbit cu ieri cu tatălui, adică, ei sunt oameni serioși, dar acum, și crezi că o să fie de acord persoana aceea cu care ne întâlnim? Aha. Nu știu, că el, cum să zic, nu cred că face pe prostul, cred că pur și simplu nu se gândește la treaba asta, știi? Mm-hmm. Păi da, pot să fac și eu asta. Bine, acum, știi, mi-a zis omul ăsta că, dar nici n-are cum, pentru că, uite, îi trimite tot pe card, adică și eu pot să-i trimit pe card, știi? Nu-i problemă de asta. Adică nu trebuie neapărat să-i trimit. Oricum gândește că i-am mai trimis bani și mi-a mai înapoiat. De ce? Nu m-a păcălit, cum să mă păcălească? Stai puțin, Costel, termină un pic. Da, pot să fac și asta, dar ți-am spus că e tot în regulă, adică îți faci grijă degeaba oricum. Dar vreau să zic că se poate și varianta asta și varianta asta. Ți-am să știi. Da, singura variantă. Și tu n-ai avut nicio variantă. Mhm. Că tu crezi că e o persoană falsă sau ceva. Adică și eu m-am gândit la asta, dar nu știu, omul ăsta mi-a vorbit că abia așteaptă nu știu, să mă rezolve, da, e posibil. Hai să, vorbim, hai că-l sun să văd despre ce e vorba, că el nu mi-a zis încă de nimeni. Să vedem. El a zis convins că e la RAR, că. Dar și tatălui să înseamnă că îmi trage, face ca el, nu știu, sunt mână-mână, chiar așa. Nu e conștient nici tatălui. Da, nu știu ce să zic. Pare un băiat cu minte așa, că are 27 de ani, stă cu taică-su. Nu pare de ăsta boschetar. Hai spune acum că dacă tatăl tău știe pe cineva, foarte bine să rezolvați voi acolo, el se bucură. Nu știu, dacă crezi tu că așa vorbește un separă, nu știu ce să zic. Da, a zis că platforma acum, cum să zic, ci că nu-i problemă, că costă puțin de aici până la RAR, că e aproape, nu? Păi da, așa a zis și el. Uite, gândiți la fel ce înseamnă asta, că și tu tragi SP. Nu știu dacă mă păcărește neapărat bine, zice că se câștigă greu bani, poate că e mai sărac, dintr-o familie mai săracă, da? Hai că-l sun. Mai corect așa, da, decât să plătesc doar eu. Trebuie să revină în câteva minute. Uite, acum că să-l pot să-l sun. Dacă nu ești aici, hai că-i spun cu cuvintele tale, da? Ok, hai că-i spun cum ai zis că vrei să faci, că ne întâlnim cu persoana de față. Da. Da, ok. Hai că-i spun așa. Nu-i trimit, nu-ți face griji. Hai că mai bine îi trimit la persoana aia, la RAR. Dau mână, da. Păi mână, da, îi scot de la bancă, că n-am banii în cont decât îi am. Hai că. Salut, Cezar. Da. El mi-a zis ceva de genul că era curios să știe cine e persoana respectivă, dacă îl cunoaște sau nu, sau. Aha. Au, da. Da, te cred. Da. Înțeleg. Da, asta e că, într-un fel, da, aș vrea, nu știu, dacă aș putea totuși, eu îți trimit, adică știu că, uite, până acum. Da. Da. Păi, uite, eu chiar, cum să zic,
tatăl meu are pe cineva, dar nu la prețul ăsta, adică îi oferă, îi cere mai mult și, cum să zic, parcă nici așa nu e bine. Și dacă tu poți să mă ajungi 1.000 jumătate, da, și uite că tu poți să... Da, uite că și acum cel mai frumos lucru că mă poți ajuta și tu cu o parte din bani și măcar pentru perioada asta, știi? Și contează. Numai că lui taică nu-i vine să creadă că ești atât de darnic cu mine, că el se gândește că dacă îți dau partea asta mea de bani, că o să fugi cu ei, nu știu unde, în străinătate. Da, păi de acord. Păi de atunci, că erau aceiași bani. Da. Și... Da. Păi da, adică mie de atâtea ori mi-ai dovedit și când mi-ai împrumutat. Eu i-am spus că ai venit din Târgu Neamț, dar nu știu, pare că nu prea ține minte, nu prea are reținere de minte foarte bună. Dar i-am mai spus când am făcut surpriza. Poate tatăl meu se gândește așa că se câștigă, lui se pare că se câștigă foarte greu banii, că și el nu prea are o meserie foarte câștigată. Da. Și de asta probabil se comportă așa, nu vrea să țină de banii tot timpul și nu știu dacă e nevoie în cazul ăsta, că așa... Da, cere chiar mai mult, adică nu înțeleg de ce ar fi tatăl meu de acord cu omul acela. Dacă tu ai găsit pe cineva doar cu 1.100, e mai bine și mă poți ajuta și tu. Mie mi-e indiferent, adică nu știu, cum crezi că se poate, cum acceptă omul ăsta, eu sunt dispus oricum. Aha. Da, păi uite, chestia e că eu aș putea să fac asta, adică să-ți trimit acum, dar el îmi tot zice, nu-i trimis până nu ne întâlnim cu omul respectiv, că lui se pare incredibil. Da. Nu ne cunoaște. Și uite, ai fost de acord și aici, când ți-am zis de împrumut, atunci mi-ai trimis toți banii împrumut și ăștia, diferența asta, acum se pune și asta. Da. Dar mie nu vine să cred că de ușor poate să se rezolve doar cu un transfer, adică, și sunt uimit ca de fiecare dată, că așa mai uimit și când ai venit până aici la Brașov. Am fost uimit și când ai venit până aici la Brașov, până în parcare la Coresi, unde ne-am întâlnit. Ai venit până aici. Da. Aș face asta doar vreau să-i demonstrez tatălui meu că trebuie să avem încredere și în alți oameni și cred că asta aș vrea să fac, numai ca să nu aibă tatăl meu dreptate tot timpul. Da. Da. Și oricum eu ți-am spus, da, că până la urmă nu este, da, cum să zic, adică e o mașină pe care eu chiar o apreciez și pentru mine e mare lucru că am o mașină așa cum e ea. Da. Poate mă compar eu prea mult cu alții, că părinții lor, cum să zic, le cumpără lor mașini și, cum să zic, să văd că nici mașina asta n-aș putea să o am pe numerele mele, parcă ar fi ceva, nu știu, ar fi o veste tristă pentru mine, dacă n-ar fi până la capăt. Da. Da. Uite. Da. Păi da, așa e. Și le-am făcut o surpriză. Da, și le-am făcut o surpriză foarte bună atunci, incredibilă. Și asta datorită ție, nu se putea să trăiesc asemenea momente. Deci pentru mine înseamnă enorm. Nu numai vorba de bani. Știu, Raul, da. Acum pregătește-te, mă sun și... Dar și chiar dacă ar fi să zic, să zic că taică-miu care are dreptate, că tu chiar ai plecat cu acești bani, eu oricum ți-am zis că dacă o să fiu fericit cu mașina asta, îți mai trimit după așa de la mine, de bunăvoie, nu e nevoie. Eu vreau doar să te ajut, n-am ce face cu 53, Raul. Da. Du-te până în oraș, pune o leacă de benzină, ia-ți un suc, o cafea, mănânci ceva și tu 2-300 de lei. Doamne, așa e. O cafea costă 30 de lei. Nu sunt omul sub profil, n-am nevoie de munca nimănui. Eu nu te oblig. Dacă tu vrei să faci acolo, păi acolo, mă bucur că poți rezolva. Dacă tu mi-ai spus, te-ai rezolvat. Dacă nu, nici fel problemă. Înțeleg. Nu, de acord cu tine, nu, acum eu chiar am banii și pot să trimit, că am așteptat și salariul, mi-a intrat și salariul, adică nu duc lipsă de bani. Da. Dar cum să zic, acum am bani, că mai târziu s-ar putea să nu mai am și de asta mă gândeam să fac lucrurile acum, care sunt mai importante, știi? Da. Și cam asta ar trebui să urmeze, ca să-mi iau numerele negre, că le aștept de atâta timp, s-au făcut 2 luni deja, astăzi. Primește omul ăsta în cont, să zic așa că o să mă recunoască pe mine cine i-a trimis banii, adică o să știe care e mașina. Nu vii acolo cu mașina, eu nu specific, ești cu un Citroen. Exact. Păi da. Că uite, ai buletinul meu, Cezar, adică poți să... Dar tu în momentul în care ai intrat acolo la rad, pe poate, poți să tragi mașina în parcare și o să vină omul acolo unde merge, unde eu pun oamenii. La A, B și C, acolo? Da, acolo o să parchezi acolo și o să vină cineva să te preiei, deci nu ai nici să faci griji. Că eu îmi imaginam că poate, cum să zic, o să vină la mine să îmi pună ceva întrebări și eu nu știu să-i răspund sau, nu știu, mă gândeam să nu se întâmple ceva. O să vină la tine, o să-i dai cheia, aftele mașinii ce o să-ți ceară el, așa, care le-ai avut tura trecută la tine, o să te duci în sala de așteptare, o să aștepți, o să facă ce-a făcut tura trecută, și o să te strigi acolo, Raul, așa, da. Ronaldo, cum te numești tu, și o să te chemi să te iei cartea. Doamne.
problemă. Și o să-mi scrie acolo pe fișă, o să-mi scrie că nu mai sunt probleme sau oare? Acolo, atâta timp ce se cartea, nu mai e nicio treabă. Deci nu mai dă nicio fișă? Aha, deci nu mai dă fișă. Fișa e numai când am defecte sau apară defecte de ale lor. Când nu trece. A, deci nu e că scrie acolo pe fișă că a trecut mașina, doar nu mai dă fișa. Da, exact. Aha. Cartea mașinii. O să dai cartea din cartea mașinii făcută în România. Uite că n-am mai pățit așa până acum, adică nimeni, poate de asta nu au încredere. N-am mai făcut, dar nici ai mei. Da. Și cam asta e, na, ce pot să zic. Deci eu n-am nimic de făcut, aștept acolo să mă preia omul acesta și atunci nu trebuie să fie același om care a verificat prima dată? Nu? Aha, înțeleg. Că, nu știu, ai mei credeau că trebuie tot timpul același om care mi-a făcut mașina prima dată, care... Nu există așa ceva. Aha. Vine omul respectiv care o discuție băietul ăsta ca să vine să rezolve. Da, mașina s-o rezolvat și asta e treaba. Aha. Na, ce bine ar fi. Și asta, nu știu când poate el, când e pe tură, când lucrează acolo. Că... Păi nu știu că Da. n-am cum să spună seara asta. Da, când se poate. Mâine dimineață sun și dacă spune mâine du-te acolo, am să spun, Raul, mâine du-te cu mașina la RAS, rezolvă problema. Mhm. La RAS e deschis până la ora 5, deci hai. A, și tu nu ai trimis încă nimic, trebuie să ți dau și pe ei ca să-i trimiți împreună, cu totul. Normal, Înțeleg. normal, spune omul când bați o pierd. Da, păi asta e. Că dacă tu îi dai o parte și dai o parte când ajung după aia, nu o să mai fie el de acord, nu o să fie de la tine problema. Normal, Raul, deci Da, uite, tatăl meu crede că din cauza la rar probabil se gândește că tu faci de-astea cu furăciuni sau mai știu eu ce, că rarul cumva mi-a luat bani și nu mi-a mai dat înapoi, rarul. și poți să-ți fac eu rău, dar așa să plătești orice mașină te duce să faci, trebuie să plătești 700 Da. direct, ai plătit tu. Mhm. Poți să întrebi la RAS oriunde te duci. Da, uite, știi care e chestia aceea, acum dacă mă gândesc, cum era să facem asta de prima dată, să plătesc 1100 prima dată când am mers la rar, dar nu cred că se putea așa. Adică noi ne gândeam că trece mașina Da, rar. da, se putea și înainte, Raul, Ah. se putea și înainte. Numai că noi credeam că va trece mașina rarul, așa e. Nu știam cum îți trebuie, la mine saltă, la aici, la tine saltă. Da, înțeleg. Bine, Raul, mă scuze, trebuie să intru undeva, gândește-te și îmi dai un răspuns și rezolvi Mhm. problema, dacă vrei, dacă nu, nici pe după. A, că dacă mâine poți să vorbești cu omul ăsta, cam până mâine am timp să-ți trimit banii ăștia sau să-ți trimit. Mhm. Da, dar să fii sigur, să spui sigur, pentru că tu la trecut i-am mai spus odată și Ah. după aia, na, au rămas așa și nu pot să fac așa cum. Da, da. Nu mai răspund nici la telefon, deci dacă vrei sigur să rezolvi, Să sperăm că o să răspundă. 300%, spune. Păi, cam asta e singura șansă. Atunci o programare pe marșă, nu s-o respectat. Că, uite, de exemplu, eu am vorbit cu un mecanic și zicea că mă poate ajuta luni, dar chestia e că nici el nu era sigur dacă poate să rezolve ceva la mașina asta, că nu prea se... La mașină te spus că n-ai ce să schimbi. Da, exact. Cheltui banii iurea. Păi da. Și cam asta zic, că poate nu are rost să mă duc la acel mecanic, că până la urmă dacă mașina n-are nimic. Cheltui banii iurea, că mașina e bună, n-are nimic. Așa au fost treaba, doar ai spus că ai întrebat și la muncă, să spus și oamenii cu mâini, cum se face. Da. Pentru un ban, pentru un bec, pentru niște nopți, asta e ceva normal, nu e ceva, sunt niște pleacuri astea. Deci dacă vrei, ți-am spus, îmi trimit diferența, pun și eu diferența din bănuți, vorbesc cu omul Mhm. dimineață, îi trimit bănuți, mă duc la el, dacă nu-i dau și văd cum fac și când îmi spune el, te duci și ai rezolvat problema. Mhm. Da, păi așa ar fi cel mai bine. Păi da. Că tu mă aștepți să-ți trimit actele de aici, de la mine la Brașov, apoi să-mi trimiți tu, apoi să merg eu. Exact, și cu alea care se Adică și tu îți dorești să rezolvăm mai repede. Dar tatăl meu, inima îmi doresc să știu că ai rezolvat problema. Da. păi da, că așteptăm de foarte mult timp și, na, trebuie să facem asta. Da, dar e normal, nu-ți face probleme pentru tatăl meu, dar cred că e normal pentru el din moment ce nu prea, am vorbit cu el, adică tu cu el, nu prea te-am dat la telefon lui, că, na, și el e mai, așa, mai, o fire mai vulcanică și se enervează repede și mai bine să nu, na, mai bine vorbim așa. Bine, Raul, atunci. Da, deci, și-mi dai mâine dimineață un răspuns. Da, mâine până pe la ora, cât or fi, până când pot eu, că mâine sunt liber, sigur. Așa o să fac, bun, ne mai auzim, Cezar, seara frumoasă. S-a făcut întuneric, zici că vreau să facem cu 24 de ore. Ideea e în felul următor. Ce n-am apucat să spun înainte să vorbesc cu taică, nu o să mai vorbesc cu el acum în mașină, mă duc direct acasă. Deci că am stat destul aici, mi-am lăsat și bicicleta la casă pentru că nu mai pot să o duc în Beci, adică nici mi se enervează că de ce o las în mijlocul drumului, am avut ceva alți probleme, niște altercații să zic așa. Și mai bine am preferat să o duc aici unde nu se poate deranja nimeni, nu are vreo utilitate, dar în fine. Ce vreau să zic e că, cam pe vremea asta o să stau eu să fac challenge-ul până la capăt, pentru că ghiciți, deja primele două părți sunt gata, mai trebuie o ultimă parte, deci să știți că am început să fac pe nivele acest 24 de ore mașină, n-aș fi crezut, adică eu mă gândeam că o să fac dintr-o singură lovitură, să zic așa, dar mi se pare și mai interesant că pot, de exemplu, să continui prima parte, a doua parte, a treia parte să o pun ca și un vlog unitar. Deci vreau să vă zic că acolo la RAR va fi ultima locație și va fi mult mai scary ca la Kaufland să stau acolo peste noapte să vezi, cred că ar fi primul clip paranormal acolo, pentru că e o pădure, cine știe ce zgomote se pot auzi, ce creaturi putem întâlni sau ce perechi de ochi se vor vedea în negura nopții. Eu o să fie un pic mai scary, probabil că va trebui să-mi iau și cu mine o cruce pe o glinjoară, acolo unde este Odori. Am și Miru în sertar, în cel din dreapta, că și eu sunt fiat, deci chiar m-am aliniat corespunzător pe partea din dreapta unde e și Miru, locul din față, dar eu sunt locul din spate acum. Deci momentan să zic așa că mi-aș dori locația mai mult decât la Kaufland, cu toate că o să vreau la Kaufland mai des, dar locația o singură dată și bine, să filmez de acolo, deci în spațiu deschis nu o să fie nimeni. Bine, nu știu dacă o să ne lase paticii, presupun că nu o să observe dacă o să stăm în mașină, adică ce putem să facem la într-o parcare unde nu este absolut nimic, adică toate sunt închise acolo, adică nu cred că e ceva ilegal, să zic așa, adică stăm pur și simplu și filmăm mașina, adică nu o să zic că o femeie de la Mex să închidem filmarea, pentru că i s-a părut că o filmăm pe ea, dar mă rog, ce vreau să zic e că, asta ar fi tare, deci ar fi încă o lună în care am dat lovitura, să facem provocarea asta extremă, deci nu oriunde, la 8 ore, deci chiar acolo la RAR unde este o locație destul de creepy. Deci după cum am zis fraților, la mine acasă zic că ar fi creepy, unde stau eu pe balcon, e bine să vedeți voi acolo, că va fi, deci, ceva neandertal, nu știu cum să zic, gen cum mă văd acum, nu prea mă văd, adică sunt ca un om primitiv, în fine. Da, și ar fi tare, cred că acolo o să putem să filmăm și clipul în care facem unboxing-ul la setul de Ninjago,
pentru că azi m-am uitat la primele 4 episoade din ultima parte a sezonului 3 și wow, chiar sunt entuziasmat pentru setele din vara asta, până atunci trebuie să le continuăm pe astea, din astea care sunt acum, pe care le-am luat. Bine, am luat numai 1, dar zici că e cât 2 sau 3 și mai trebuie 1 să mai luăm ca să completăm colecția. Deci cu figurinele stau foarte bine, din 2 seturi pentru sezonul la care m-am uitat deja integral și se pare că și pe ăsta cred că l-am postat, că nu pot să postez chiar absolut toată viața mea într-un clip, gen ar fi foarte greu și că tot zic viața mea. Bă, exact asta li se întâmplă celor din Ninjago, cam de prin toate tărâmurile și are legătură cu dragonii care sunt invizibili și pot fi văzuți cu săbile spectrale. Atât pot să zic, ca spoiler, nu mai dau niciun altfel de spoiler. Mi se pare cum genială ideea și se simte așa aerul ăla fantomatic așa de toamnă, Halloween, ceva toamnă târzie, spre noiembrie. Deci înțeleg de ce ar fi urmat să fie scos în toamnă sezonul ăla de Ninjago, pe care deja am văzut aproape jumate, adică chiar jumate din episoadele licuite, că lipsesc încă 2 episoade care n-au fost postate pe nicăieri. Și de asta mi s-a părut o idee proastă să mă uit la toate episoadele într-o singură zi, adică asta înseamnă egal 8 episoade de Ninjago într-o zi, adică e o nebunie până și pentru mine. Deci nu puteam să mă uit la episoadele astea acum. Dar oricum am uitat la 4 și am văzut destule. Credeți-mă că sunt multe de văzut și foarte multe de înțeles. Dar până atunci nu vreau să-mi dau nicio reacție, adică probabil o să-mi șteargă YouTube, n-are niciun sens să mă uit la toate episoadele, n-am văzut pe nimeni să facă asta, că poate am încercat și tot așa nu le-a mers cu YouTube-ul. Bine, nu vreau să zic că nu o să meargă în general, adică chiar vreau să meargă cu YouTube-ul, dar cel puțin o să fie mai greu la început. Acum se pornește și probabil trebuie să-mi bag bicicleta în casă, dar până atunci asta am vrut să mai zic, bă, va fi genial să construiesc acolo setul peste noapte, nu o să dorm, frate, o să stau treaz, probabil o să mai la un episod din sezonul ăsta până atunci, adică vreau să prelungesc cât se poate de tare hype-ul, gen mai ceva ca așteptarea până la GTA 6 sau bine, poate nici chiar atât de mult, adică oricum până în toamnă o să mă uit la toate episoadele din nou sezon, dar vreau să zic că vreau să fie hype cum n-a mai fost nimica până acum. Și bă, nici chiar GTA 6, chiar dacă am așteptat mult pentru jocul ăsta, n-am mai jucat nimic la jocul ăsta, știi? Adică nicio altă versiune din trecut. Dar la Ninjago schimb mă uit de când a apărut show-ul și la fiecare sezon m-am uitat în parte, am văzut și în reluare. Apoi acum că nu o să mai am la ce să mă uit, ar fi păcat, adică vreau să știu că mai e ceva acolo, știi, mai sunt ceva episoade de văzut și le amân așa până când o să apară toate episoadele și apoi chiar că va trebui să aștept pentru că nu ține de mine. Acum ține de mine dacă aștept sau nu și chiar vreau să aștept pentru că ar fi păcat să mă uit la toate episoadele încă din luna mai care abia a început și îți dai seama că până septembrie mai sunt alte 4 luni, adică atunci o să fac și eu 3 ani de muncă, ce tot zic luni. Cred că zic luni pentru că de obicei de luni începe munca, și sunt așa într-o repetiție din asta care nu se mai termină, cum e fuziunea Ninjago, adică parcă ai impresia că nu se mai sfârșește niciodată, dar pare că o să găsească o cale să se rezolve, adică parcă se apropie, știi? La fel ca și mine, uite, sunt tot mai aproape să rezolv cu mașina asta, ceea ce e greu de imaginat până și pentru mine, că o să pun numere negre. Asta ar fi ultimul pas ca să ajung la normalitate, să zic așa, pentru că tot ce se întâmplă acum e ca un haos, știi? Gen, chiar mi se potrivește sezonul ăsta ultimul de Ninjago, deci mi-a captat toată atenția. Dar, uite, tocmai atunci o să am un motiv să fac setul ăsta, adică tocmai de asta mă și grăbesc, eu zic că este un semn, mai ales că o să fiu liber, ați auzit și voi conversația, deci setul ăsta practic zici că o să dureze nu știu câte luni, dar gândiți-vă că se poate întâmpla de săptămâna viitoare cel târziu și bine, cu platforma la început, dar după la întoarcere o să stea acolo până îi pun eu numere negre, sperăm că o să fie totul legal și că nu o să am nimic ce să pățesc, Doamne ferește, nu asta e intenția mea. Chiar sunt un copil nevinovat care vrea să joace cu Ninjago în mașina lui de oameni mari. Na. Deci, înăuntru tot o să fiu un copil și vreau să mă distrez vara asta și uite, deja sunt început atât de devreme din luna mai. Pentru mine e ceva deosebit, adică nu s-a mai întâmplat până acum. Să construiesc setul într-o noapte, nici să nu dorm, să fac challenge-ul cât se poate de greu pentru faptul că n-am putut să termin atunci cu cafea, dar am zis bine, hai că o duc și mai la extrem de atât. Ai mei nu cred că o să-și facă griji pentru asta, adică și dacă le spun treaba asta, bă, bine, hai să zic că poate tot o să-și facă grija, nu cred că o să-și facă griji atunci când o să le zică că când le-am zis că o să mă întorc cu mașina și nu o să mai am voie că mi expiră asigurarea, atunci pot să fac pușcărie, dar pentru ce o să fac în noaptea cu trecerea rarului, să zic așa, o să fie perfect ok, pentru că doar o să stau în mașină, doar nu o să dorm, adică o să construiesc un set de Lego Ninjago, pentru că nu o să am unde. Adică eu zic că e totul ok să fac asta în mașină. Bine, n-am mai făcut asta până acum, dar ce rău poate fi în asta, știi? Și așa o să treacă orele, cum a trecut de Revelion, construind toate seturile până s-a făcut dimineața, deci o să construiesc pe ăsta și trebuie după aia să le construiesc pe celelalte, adică nu vreau doar să aștept să se adune cum a fost sticlele astea în mașină, știi? Gen, o să construiesc pe ăsta noaptea aia, o să mă mai joc cu el, habar n-am, nu știu, o să îl admir pur și simplu în spate aici, la mașină setul, poate o să mă mai la un episod, că sincer nu cred că o să mă uit la toate, restul mâine neapărat, adică și mâine se poate întâmpla asta, gen noaptea de vineri spre sâmbătă. Și pui mei, adică o să stea multe zile mașina acolo, dacă chiar e să prindă pe omul ăsta într-o zi de vineri, adică chiar dacă o să treacă rarul, nu poți să ia de acolo până nu până în numere. Și numele ăsta nu poți să le pun în weekend, pentru că nu o să fie nimeni la poliție, pentru că nu o să fie deschis pur și simplu. Trebuie să aștept încă o săptămână, dar presupun că o să găsesc repede să-mi pun numerele, adică mai dau bani și pentru numerele alea pe care eu mi le-am ales. Va merge foarte simplu cu operațiunea asta. Și bineînțeles că în toate nopțile astea o noapte pot să mi aleg să stau acolo, iau și pe prietenii mei. Nu cred că ar fi mai bine, știi, că să nu zică mama lui că e târziu, că trebuie să ajung acasă. Da. Și uite, oricum și băiatul ăsta a dat examenul azi, adică nu mai sunt așa de restrânși, să zic așa, adică cred că poate să aibă mai multe complianțe, nu știu cum se numește, dar înțelegeți voi, gen să-și facă de cap vara asta. Și uite, chiar seriile de vară, să stau într-o mașină unde
e pustiu, adică mereu mi-am dorit să fac nebunia asta și nu cred că am voie să plec de acolo, adică să fie porțile închise. Deci, da, într-adevăr, nu știu dacă ar fi ok să fac asta când o să deschid acolo, știi, adică cum fac? Ies pur și simplu din mașină și, da, poate o să fie o mare nebunie treaba asta, nu știu dacă o să o fac neapărat, adică eu zic cum ar fi să fac asta. Poate aș vorbi cu paznicul, să zic, bă, eu vreau să stau cu mașina mea aici, știi? Dar până la urmă tot trebuie să plec de acolo ziua următoare, să-i pun numere, deci nu știu dacă are sens, știi? Să plec direct cu mașina de acolo. Dar nici n-am cum să plec, trebuie să mă duc să mă întorc, să o iau. Adică doar ca să stau, să zic că nu mi se întâmplă nimic, da? Decât să mi se întâmple mie ceva. Da, bă, oricum e o nebunie ce vreau să fac. Că dacă chiar aș putea să fac asta, o voi fi putut face aici, unde sunt eu acasă, unde sunt porți, știi că nimeni nu poate să facă nimic, cu toate că porțile astea se deschid oricând, deci, da, hai să nu zic cu voce mai tare. Dar, într-un fel mi se pare mai protejat acolo la rar. Dar tot e mai scary, adică peisajul ăla, mai ales noaptea nu am fost. Aș vrea să încerc asta, dar cât timp stau cu ai mei, greu de crezut că pot să fac ceva de genul. Toate că sora mea lipsește de nu știu câte nopți la rând, nu știu cum o să fac asta chiar vreau să încerc să pun asta în aplicare. Măcar o noapte, atâta, nu cer prea mult, să lipsesc 2, 3, 4, 5, 6, 7, nu știu câte, etc. Gen doar o noapte în care oricum nu o să fac mare lucru, o să construiesc puse de Lego, mai mă uit la Ninjago până dorm, ce știu eu. O să mai mănânc și ceva prostii, asta dacă nu pot să-mi pun ceva aparat din terminator. Nu cred că am vorbit și cu cei de la dentist și au zis că săptămâna viitoare abia se poate, măcar am găsit cartea de vizită, deci nu știu dacă o să se suprapună într-un fel anume, că s-ar putea să fie mai rapid curarul și într-adevăr nu știu dacă o să nimerească așa mai bine, cred că să aștept vara să încerc challenge-ul ăsta, să încerc cu seturile noi. Aș putea face și asta, dar asta înseamnă că trebuie să mai amân noile episoade de Ninjago și mai mult, care nu e o problemă pentru că practic o să-mi scurteze intervalul până la apariția ultimelor 2 episoade din toamnă, deci pentru mine nu e nicio pierdere, să zic așa. Deci cam atâta, ce pot să zic, cam atât de aici. Mă mai gândesc pe parcurs să fac, bă, să stau 8 ore peste noapte în mașină, trebuie să o fac, e singurul timp în care nu pot să zic că l-am îndeplinit cu mașina, adică am stat total, la început am stat 11 ore, apoi am stat 5 ore, de 16 ore am stat în mașină, încă n-am stat 24 de ore, și drept am fost la muncă în timpul ăla, adică puteam lejer să fac asta, dar bă, aș vrea neapărat să fac și în timpul nopții chestia asta, știi? Adică să zici că bă, chiar e o zi întreagă, știi? Adică chiar toate ipostazele unei zile să le țintesc, să zic așa, într-o zi, nu știu, adică n-a fost ceva atât de special să fac asta, știi? De asta zic că trebuie să mai cresc zilele viitoare, să fac chestii pentru viața mea reală, știi? Și abia atunci să pot să zic că am ceva distrageri. Gata, hai să termin și cu challenge-ul ăsta, pentru că acum chiar am programul foarte amestecat cu lucruri și trebuie să văd de care scap mai întâi, pentru că nu pot să adaug tot așa unele și altele și să mă mișc foarte încet încât să zic că bă, chiar stau pe loc, dar adică e mult mai satisfăcător să văd că bă, eu chiar am făcut treaba aia, apoi pot să mă apuc de alta. E o motivație în plus. Cu toate că nu este singura soluție, adică se poate și altfel. Am mai dovedit asta, dar oricum nimeni nu o să accepte. Pentru că unii nu cred până nu văd, știi? Nu le las în voia sorții și apoi revin eu când vreau. Adică nu se face așa. Știi? Și să zic că n-am avut timp. Până la urmă trebuie să mă organizez mai bine, să știu când să spun nu, când să spun da și tot așa. Nu știu, eu zic că o să fie timpul mai potrivit mai târziu, adică acum nu pot să zic că se sfârșește lumea de mâine, știi? Poate că și eu am greșit la capitolul ăsta, înțeleg că trebuie să trăiești ziua de parcă ar fi ultima, dar nu știu cât timp ai încredere în Dumnezeu, nu poți să ai gândirea asta, știi? Că așa, uite, și am încredere în omul ăsta și uite că dacă nu aveam încredere, nu mai făceam nimic. Deci trebuie să am încredere că Dumnezeu mă poate scoate din situația asta aici și revin eu în altă noapte dacă se va putea și dacă așa se va dori de către Dumnezeu să îmi fac și eu aceste idei din cap, care, de adevăr, uneori sunt prea duse la extrem, dar chiar le văd că pot fi permise măcar o dată în viață, știi? Adică nu că o să fac asta tot timpul. Și așa, acum challenge-ul doar l-am continuat, nu că am făcut de mai multe ori challenge-ul, că n-am mai făcut cine știe ce. În a doua parte am stat câteva ore, eu stau și peste noapte ca să fie o singură dată challenge-ul, că n-am putut să îl duc până la capăt, atunci am parcat la Kaufland și asta era tare, că mi-aș fi dorit să fac asta în mai multe locuri, dar după și dacă se întâmplă o dată, eu o să cel mai fericit, adică nu trebuie neapărat să o fac peste tot, sau dacă eu o să schimb alternativa, mă rog, dacă o să filmez totuși partea asta la vară, poate ar fi mai avantajos pentru mine, că o să am mai multe seturi de construit, dar bă, nici n-aș mai face asta, că am mai făcut-o deja la Rebellion, știi? Doar ce e nou e că n-am mai făcut în mașină până acum, că și asta e un concept nou de câteva luni, nu de foarte mult timp, și așa a trecut foarte repede lunile astea decât s-au întâmplat toate astea. Zici de parcă n-a trecut timpul mai greu, că a trecut mai repede, dar chiar a trecut mai repede, uite, dacă vorbesc așa mult, am putut să termin challenge-ul ăsta în mare parte și să încercăm tot ce avem la dispoziție, să asaltăm această dilemă, să stăm liniștiți, pentru că nu mi-am luat țeapă. Bine, într-un fel da, dar nu e chiar sfârșitul lumii așa cum mi-am imaginat tot timpul, gen trebuie să-mi schimbă percepția asta, pentru că încă mai am multe de făcut de acum încolo și da, chiar nu vreau să mă limitez la toate lucrurile la care mă gândesc acum. Sunt unele legi care nu și-au rostul, știi? Și acum, cum să zic, nu înseamnă că faci o ilegalitate neapărat. Adică sunt țări în care asta n-ar fi deloc ilegal sau, adică nu știu de ce se schimbă toate astea de la un loc la altul, știi? Până la urmă, adevărul e unul singur.
În fine, cam asta am avut de zis și da, nu știu, cred că va trebui să fac și live-uri, că mi-am încărcat memoria destul și la tabletă, și la telefonul 1 și la telefonul 2. Nu știu câte trebuie să mai cumpăr, nu știu câți bani trebuie să mai dau ca să reușesc. Experiențe la rând. Oameni buni, se pare că mi-e tot mai greu cu filmările acestea pentru că mă storc din ce în ce mai tare de energie și simt că, indiferent cât de mult dorm noaptea, sunt din ce în ce mai obosit pe zi ce trece, nu știu, simt că se întâmplă ceva în interiorul meu și nu e bună. Acum vreau ca să îi trimit la omul acesta niște bani, așa cum i-am promis, deci sunt vorbele lui la mijloc, pentru că am discutat aseară, ați văzut bine, adineauri voi pe clip, dar pentru mine au trecut ore bune atunci și la fel și pentru el, ceea ce nu e prea plăcut, dar presupun că nu, adică nu este o mare diferență de reglaj la far sau nu știu cât de grave sunt noxele astea, adică încât să pună în pericol viața oamenilor de pe stradă, adică presupun că nu e ceva chiar atât de periculos. Deci, nu știu, nu cred că se întâmple dacă pot să trec în felul ăsta rarul, nu știu dacă pot să postez așa ceva, dar am înțeles că e legal, deci, da, și dacă chiar nu e, probabil că nu o să mai postez partea asta. E încă o muncă în plus pentru editat, ce să vezi că nu mă descurc nici în momentul de față cu editatul, adică, nu știu, simt că nu mai pot să fac nimic, dar probabil că o să trec și de obstacolul ăsta în zilele ce vor urma. De obicei sunt mai slăbit în timpul liber, nu știu de ce, dar parcă când muncesc simt că am așa un imbold de a face mai multă treabă, dar până atunci, bă, nu știu, aș vrea să ies afară, dar vremea e foarte versatilă, adică când e așa, nici eu nu știu cum să fac, la fel ca și gândurile mele, adică vreau să-i trimit la omul ăsta și cred că mă ajută foarte mult să fac aceste clipuri, că oricum trebuia să vorbesc cu mine însumi, nu știu ce e mai bine în situația de față, adică nu știu dacă trebuie să fac corect această verificare la service, adică deja am vorbit și mi-au spus că nu prea au ce să-i facă, știi, și o pierdere de bani, adică doar nu o să-mi plătească mie rarul, când deja mi-am mâncat banii, adică, bă, e de datoria lor să îmi dea acceptul, pentru că le-am dat bani aiurea, adică dacă știam așa, le mai dădeam încă puțin și mă lăsau să plec, nu s-a putut, acum dau din nou. Bine, n-are nicio logică, știi, dar nu știu dacă e vreo manevră la mijloc, pentru că am plătit degeaba și acum trebuie să plătesc din nou ca să treac mașina, adică, na, oricum banii nu mai primesc înapoi, poate să ceva, nu știu, să mă închidă, Doamne ferește, atâta mai trebuie de la viață, după ce că mă plâng că deja sunt bătrân. Dar oricum nu e vina mea, adică ce sens ar avea treaba asta? Că eu nu sunt conștient, adică chiar dacă am peste 18 ani, eu nu mă pricep la așa ceva. Și am muncit să am un lucru al meu, să pot să îl folosesc, dacă tot am cumpărat, știi? Nu mi se pare corect să nu pot folosi mașina. Putea să-i pune el pe tot și îi dădeam eu după, dacă chiar era graba asta. Aici, da, e o chestie, nu prea e atât de corect. Acum mi-e și mie milă de el, știi că nici el nu o duce prea bine, adică s-a fi gândit poate că, bă, eu trebuia să plătesc toată suma asta, dar acum nici nu e vina mea că n-a trecut rarul, știi? Adică am plătit. Deci, într-un fel, nu e prea corect cum gândește nici el, dar nici taică meu, pentru că nu prea am mai procedat așa și nu cred că o să fie de acord omul ăla. Dar într-un fel putea să fac asta de la bun început, știi? Pentru 500 de lei ce să facă cu ei, știi? Aici are mare dreptate și omul ăsta. Presupun că pot să mai schimb ceva la mașină după ceva timp. Adică, bine, crede că nu are rost să schimb nimic, că tot va trebui să îmi iau altă mașină și mai bine să pun deoparte. Dacă fac bine că eu nu pot să stau degeaba, adică, uite, timp liber și nu fac nimic cu el, știi? Dacă banii nu pot să mă grăbesc să fac vreo greșeală din asta, că până la urmă sunt banii mei, știi, am muncit la ei, dar nu pot să stau pe loc să nu fac nimic cu banii. Deci, nu știu dacă frica asta mă ajută cu ceva, poate ar trebui să îi trimit banii cât mai repede, dar acum și dacă îi trimit, dacă nu îi trimit, o să stea prea mult banii la el, știi? Nu știu dacă o să fie bine să-i trimit acum în weekend. Să-l mai las să aștepte, că am vorbit cu el aseară. Acum iar am întârziat. Nu știu dacă să-i trimit banii chiar lunea. O să zică că n-am încredere în el, știi? Poate să schimbe părerea despre mine, dar nu știu, să mai aștept să duc mașina la service ca să ce. Oricum, într-adevăr, platforma nu e scumpă. Să duc mașina la service. Dar nici nu pot să-i fac numere roșii din nou. Băi, eu zic să nu mă dau mare cu așa ceva. Adică nu știu dacă o să postez neapărat din partea asta ceva sau măcar o să dau un indiciu. Dar bă, acum e chestia că măcar nu mi-a zis să îi trimit 630 sau ceva. Adică el a ales chiar suma mai mică, știi? Și după toate astea mi-a și scăzut că nu mi-a dat atunci din împrumut. Da, nu, pur și simplu nu a observat. BT are Transilvania. Da, cred că e un pic mai diferită aplicația lor decât asta. În cap, ce fac, deci chiar îmi bat joc, nu știu. Bă, oare fac bine? Că, băi, dacă a putut să facă asta de acolo până aici, eu zic că nu are ce să mai fac acum. Nu știu, părerea mea că cred că i-am câștigat, să zic așa, respectul sau, mă rog, nu știu, măcar dacă fac ce trebuie acum, Dumnezeu răspunde, să iasă soarele pe cer. Și dacă nu iese, atunci cred că o să țin de banii ăștia, dacă asta trebuie să fac neapărat. Nu știu, nu pare să iasă soarele, nu cred că fac bine, că mai trimit banii ăștia, dar văd că a ieșit soarele, cum m-am și ridicat din pat, a ieșit soarele. Wow.
fie un semn? Fac ce trebuie oare? Chiar e atât de simplu? Trebuie să trimit doar niște bani ca să îmi elibereze actele de matriculare și mă gândesc că poate ar fi nesimțire din partea mea să o duc așa, în același stadiu și nici măcar să nu fi încercat să o repar doar ca și atunci eu să am de suportat consecințele sau poate pur și simplu că se cunosc și dacă se cunosc atunci cred că așa merge cu ceva bine și relația. E că asta se știe, dar n-am mai procedat niciodată așa în trecut. Nu știu dacă e momentul ăsta să folosesc acest cheat code, să zic așa. Adică e ca pe jocuri, dar nu știu, suntem pe jocuri în viața reală aici, nu știu dacă putem să facem așa ceva. Adică nu știu câți am mai făcut așa și nu au recunoscut, adică eu aș zice că aș fi singurul și mie că mă fac de râs, adică nu o să spun niciodată despre asta, trebuie să mint în continuare, nu prea îmi face nici mie să trăiesc din aceste fabulații, să zic așa. Dar cred că n-am de ales în momentul ăsta, știi? Gen, mai plătesc, schimbă și vezi că tot nu e bine, știi? Măcar să regleze farul ăla. Hai mă, că nu e reglat un far, e problemă majoră. Foarte ciudat. Foarte, foarte ciudat. La fel, nu știu care mă păcălește aici. Ori ăștia din Brașov că sunt avari după bani, ori să zici că bă, chiar băiatul ăsta Cezar mă păcălește. Ceea ce nu cred, pentru că uite, până acum a fost cel care a făcut cam totul pentru mine, zic sincer. De adevăr, la partea cu bani m-am descurcat eu. Adică asta rămâne de făcut. Plătesc după aia platforma, 100 sau nu știu cât, o ducem acolo la serviciu. Am înțeles că e în apropiere. O vede omul ăsta, măcar îi schimbă ceva, nu știu, trebuie să verifice. Și dacă chiar faci ceva rău, oricum va trebui să plătești. Dacă o să fie probleme mai mari, tot o să-mi treacă că le-am dat această taxă de... N-aveau o denumire, nu mai știu. Taxă de... Nu prea sunt în toane bune de ceva timp și orice față de mine, cred că mi-ar scădea complet stima de sine. Și așa, nu prea sunt în ape mele, cum am spus mai devreme și nu știu, nu vreau să pățesc acum să fac vreo greșeală să trimit bani aiurea. Adică pot să mai fac multe chestii cu atâția bani, știi? Adică am pierdut și mai mult de atât. Acum nu mai am nimic de pierdut, știi? Adică totul sau nimic, cam cu Dumnezeu înainte. Nu vorbește nimeni despre asta, știi? Adică e ceva așa în ascuns, știi? Și n-ai de unde să știi dacă e real sau fals. Pentru că așa dacă era real, poate ar fi aflat toți de la bun început. Adică erau și oameni mari care erau acolo. Dar poate, bă, cred că chiar aveam dreptate. Să fi fost eu singurul care n-a trecut în ziua respectivă, ăla mai prost din curtea școlii sau cum s-ar spune. Că nici nu sunt în formă să pot să alerg sau ceva să îmi salvez viața, dar măcar e chestia că mor, adică nu mi-e frică de moarte, cât mi-e frică că o să-mi pierd libertatea dacă chiar fac pentru atâta chestie, știi? Că e foarte ciudat, de ce aș trimite eu bani, după aia să-mi zică că uite și-am plătit, adică dacă chiar e să pățească ceva, îi pățesc eu, care sunt aici, el poate nu pățește, să zică scapă că e din alt oraș, defecte care, să zic așa, că au voie să circule, adică tocmai am văzut că au probleme cu noxele de drumuri și au voie să meargă cu mașina respectivă, nu știu cum, dar nu o să merg des, să merg rar, ca să le fac la cei de la rar pe plac. Gen, nici măcar nu fac ceva ilegal, adică merg și foarte puțin cu mașina, merg și pe distanțe foarte mici, sunt începător, doar exersez, nu sunt ceva expert, nu sunt spaima șoselelor, gen, nu știu de ce ar trebui să se teamă oamenii ăștia, pe bune, sunt inofensiv. Vreau doar să știu că am acces cam pe oriunde că vine vara și să merg într-o excursie, când e cazul sau în drum spre serviciu, ori dimineața, ori seara, nu în aglomerația din trafic care și așa poluează foarte mult. Deci nu văd de ce să nu acorde și mie o șansă să pot să merg și eu cu mașina, și așa nu sunt pasionat, adică mai mult e o necesitate pentru mine, chiar nu mă laud cu așa ceva. Vreau să știu că am făcut-o și pe asta în viață, știi, să am parte de o mașină câțiva ani, dacă chiar mie să nu mi-au altceva, măcar atâta, nu o să fiu cel mai poluator din cartier, din oraș, din țară. Și așa, până acum am fost foarte economic cu bicicleta, adică poate o să mă creadă și oamenii ăștia de la rar, că numai cu bicicleta am mers până acum, în timp ce colegii mei au poluat nu știu câte noxe cu mașinile lor, în timpul în care eu am să merg cu bicicleta. Mi-am pus clopoțel ca să nu mă cac pe mine. Eu zic că fac să o fac cu inima împăcată și mi-am pus toată crederea în tine, în ciuda minților mei, care nici acum nu cred că e o idee genială. Mâine o să fiu deja la muncă pe vremea asta, sau deja chiar o să și ies de la muncă, dar chiar nu mai vreau să pierd niciun pic de timp, pentru că e vremea faină acum, deci până la urmă asta e dovada vie că trebuia să trimit acum, pentru că am cerut să iasă soarele când trimit banii, a ieșit pentru acest eveniment, deci acum... Bun, hai să punem astea. Bun. Da, de acord. Sunt aici ultimul la rând, sper că e ok. Da. Aștept. Lângă mașină. Da, bine. Mersi mult, Cezar. M-am dat 200, dar alți 200, că asta e singura bancnotă pe care o am. De 200. Ce mai important pentru mine s-a dus să-și ia ceva până la urmă. Nu trebuia să-i schimbe o sumă foarte mare. O update de ultim moment la rar, deci m-am îmbrăcat ideal pentru această a doua
și în ultima vizită de la RAR, pentru că mai avem mâine dimineață, zi de dimineață trebuie să mă trezesc și asta e foarte bine pentru mine, pentru că tocmai ce sunt obosit de la ora asta, este efectiv ora de închidere a celor de la LAR, tocmai ce încerc să creez aici de față un brain rot românesc. Da, și chiar nu este amuzant pentru că, bă, eu chiar am de gând să stau peste noapte, nu chiar astăzi, în mașină, pentru că mereu mi-am dorit asta, inclusiv în minutele care au trecut din acest clip. Pentru mine nu era chiar așa dacă m-ați întrebat, dar dacă aș vorbi cu cuvintele lor mei, da, nu puteam să o iau de acolo cu tractările la fel de bine cum am făcut azi, nu puteam să vorbesc la telefon cu omul ăsta care mi-a dat și pe tatălui la telefon, deci nu era de încredere, ce să vezi, gândirea lor mei efectiv. Ai mei nu m-ar fi lăsat nici să vin cu mașina asta, pentru că ar fi avut ei o idee mai bună, vezi, domnule, că se putea mai bine de atât, dar uite că totul a fost mulțumit acestui proprietar și se poate întâmpla efectiv mâine. Am înțeles că mâine au program pentru reveniri. Da, mi s-a spus că e târziu, nu știu ce mi-a spus prima dată chestia asta, dar bă, chiar dacă e ceva puțin la mijloc, îmi dau seama că parcă înțeleg unde merge situația asta și părerea mea că sunt vești bune, adică are sens faptul că a trebuit să vin cu mașina aici, pe care l-am visat nopțile trecute, exact aici, dar cumva la un alt ce vreau să spun, pentru că n-am visat locul ăsta pe lumina de afară care e acum. Am visat efectiv că am stat treaz noaptea în mașina asta, nu știu ce oră era, dar știu că era întuneric aici și chiar am visat exact ce ați văzut mai devreme pe camera de față. Deci e semn că o să fac asta într-o seară. Nu știu dacă din poziția asta, pentru că este în interiorul rarului, de curtea de la RAR. Nu o să stau peste noapte, pentru că îți dai seama că ar fi ciudat ca eu să ies din mașină efectiv a doua zi și după aceea să zică că mai primesc amendă sau că nu mă mai acceptă la verificare. Deci de asta n-am să fac nebunia asta, adică e peste limitele mele în momentul de față, dar e grozav că măcar m-am putut gândi la așa ceva, adică să fie doar de amuzament, că mi-a venit ideea asta, dar nu o să fac așa ceva pentru că e deja ceva ce nu vreau să mă reprezinte. O să am un motiv să fac asta dacă va trece RAR-ul aici, atunci chiar nu mă mai poate opri nimic, o să am tupeul ăsta fantastic să pot să o fac peste noapte, în ciuda lor mei care nu vor să lipsesc nici măcar o zi de lângă ei, pentru că ce să vezi, atât de mult le pasă lor de mine. Dar cu toate astea, tot o să o fac, o să le spun faza cu munca, deci rămâne în picioare aceeași schemă, pentru că n-am vorbit aceste cuvinte degeaba, nu iau ai mei din timpul pe care eu l-am dedicat în realizarea acestor planuri de viitor. Păi nici azi și mâine am liber și mâine stai că s-ar putea, nu știu dacă mâine sau mâine vor să mă cheme tot așa de gardă, nu știu, schimbul 12-3 până mai pe seara, așa târziu. Dar măcar să-mi treacă RAR-ul, știi? Să stau și eu liniștit. E real că m-am întâlnit cu omul ăla, dar bine, mie nu mi-a recunoscut că mă trece, știi, că ca să nu audă lumea. Știi? Mi-a luat 200. Acum știi care e chestia? Că nu mai fac un drum întors, pentru că eu voiam să și plătesc întorsul. Dar să zic mersi că pot să parchez aici mașina. Da, atâta, n-are ce să fie, ci că revenirile se fac dimineața. Deci omul ăla mi-a zis că se poate rezolva de dimineață, știi? Că era cam așa am dă de înțeles. Știi? Dar stai că mi s-a căcat-o de asta pe parbriz, ce pui mei. Nu se poate așa ceva. Acum plouă, dar n-am cu ce să o curăț acum. Când se întărește sau ce să fac? Păi, am, dar mi-e cam scârbă să iau așa. Care erau șansele? Chiar la mine. Din toate mașinile chiar la mine. Am dat o ambară așa de tare că mi s-a făcut rău și am vărsat pe Zein. Nu știu, dacă ăsta e un semn bun. Hai să zicem. Da. Păi pe aici n-ai pe unde să știi, e în fundătură aici, la câmp, ai dreptate. Da, pe unde e centura, gata, cred că știu. O fi, știam că trebuie să o mut. Bro, să fie semnul ăsta că trece RAR-ul, dar pe a treia oară când merg la RAR, am fost la coloana C și la coloana B, am încercat la astea două, la A s-a întrerupt. Și la C, dar la C eram ca și acolo. La A eu zic că trebuie să mai încercăm mâine. Și atunci pot să zic că am încercat pe toate cam la fel de mult. Am liber azi, am avut și ieri, într-adevăr, că am lucrat de dimineață, uite un avantaj că am avut mai mult timp, de data asta nu au fost și ei răi cu mine și nu m-au chemat de la schimbul 3 la schimbul 1, când mai puțin de o zi distanță. Deci nu o să am altă bucurie mai mare, dacă o să treacă RAR-ul, Doamne, așa peste noapte. Da, la ce m-ar mai fi pus să plătesc atunci. Nu cred că nu are cum să fie țeapă, bă. Deci clipul ăsta nu le mai postez, dacă chiar nu le țeapă, mă jur că nu mai postez o perioadă nimica. O să stau să mă gândesc la ce am făcut, pentru că e un sacrificiu destul de mare să dau atâția bani și să nici măcar să nu pot să-mi iau numere de matriculare. Nu știu, voi face tot posibil, voi chema la Brașov, voi face ceva, nu știu. Trebuie să vrea, nu se poate, dacă chiar vede că nu merge treaba, trebuie să vină și el să vadă cum face. Pe parbriz poate e o coincidență și a treia oară, să fie cu noroc. Da, nu mai vreau să repet decât, bă, tot timpul trebuie să mă sune cineva, să iau de la capăt clipul, nu știu. Nu-i problemă, uite, iar am început să-mi fac griji cu mașina, că mi-a spus omul ăsta să pot să repar farul și să-i pun benzină mai bună. Mi-a zis aceste sfaturi cum ar veni, dar nu știu, parcă a spus-o într-un mod în care părea că nu știe despre ce e vorba. Da. Da, uite, asta n-am știut. Nu e problema cu tine, că, na, e problema că nu știu dacă omul ăsta m-a înțeles, că eu i-am spus din partea cui am venit, adică mi-a spus și numele care e, da. Da, dar mi se pare urât că l-am mințit într-un fel, dacă trebuia să-i spun adevărul, tot nu știu cum să fac. Se pare că omul ăsta nu mai recunoaște nimica sau așa mi se pare că procedează. Dacă am întârziat, dacă mi-ar fi spus și mie. Cezar, deci cred că dacă ai fi fost cu mine alături zilele astea, cred că nu mai făceam griji, dacă erai aici la Brașov.
Păi da, adică poate am fi venit mai devreme, dar uite că n-am putut singur. O să mai încerc o dată mâine. Da, ce bine, era perfect. Da. E prea departe. Că și eu prefer varianta mai simplă. Știam că dacă ne spunea dinainte, poate nu mă mai duceam așa târziu și mai așteptam până mâine, dar tot trebuia să fac asta, să las mașina la rar. Lipsește foarte mult. O veste bună. Da. Dacă, cred că în cazul în care nu mă trezi, poți să mă suni tu, că o să aud. Da. Păi da, așa fac mai bine, să știu că ajung. Așa o să fac ca tine și ca tatăl tău, cum mi-a spus, să fie într-un ceas bun. Când vorbesc cu omul ăsta, bă, chiar e o rază de speranță pentru mine, față de mediul în care locuiesc, adică ai mei nu se bucură de asta, zic că alegere proastă, în schimb, cei de la care am cumpărat, diametral opuși, sunt cei mai mândri de mine. Și eu chiar asta am zis, că, bă, uite, familia pe care n-am avut-o, dacă Dumnezeu mi-a dat un semn că, uite mă, se poate și dacă te naști în familia pe care nu o vrei tu neapărat, uite că poți să întâlnești persoane care sunt de nasul tău, să zic așa, nu știu cum să zic, dar cred că sunt un semn de la Dumnezeu dacă chiar îmi garantează asta și mă face să cred, uite, până acum, deci s-a ținut după mine, pot să zic omul ăsta, a avut și el niște probleme de rezolvat, asta nu înseamnă că m-a fraierit sau ceva, deci eu zic că e ce trebuie omul ăsta, bine că i-am răspuns acum și că mi-a mai tăcut și mie gura, pentru că uneori vorbesc din nesiguranță, să zic așa, ca să mă simt eu mai bine, deci practic de asta vorbesc eu așa mult, n-am de ce să-mi fac griji, după cum am zis, dacă va trece rarul, pentru că omul ăsta, mamă ce m-a speriat, deci când a văzut că vorbesc atâta, să sperăm că n-am făcut nicio prostie, pentru că, bă, într-adevăr, poate ar trebui să fiu și eu mai tot, vorbesc prea multe chestii, o să schimb asta pe viitor, dar momentan vreau să trăiesc momentele astea așa cum simt eu, ca să fie real, știi? Gen asta mi se pare mie ciudat. Că n-am făcut eu cine știe ce să meritat astea, adică am fost rău cu ai mei, pentru că, uite, mi-au făcut capul pătrat și nu știu dacă am nevoie de așa ceva, adică m-ar ajuta mai mult o susținere din partea lor, nu o gălăgie din partea lor, știi? Adică aș vrea să fie totul așezat, ca eu să pot să îmi dau seama ce urmează să fac, știi? Pentru că ai mei, nu știu frate, chiar nu pare că îmi vor bine, nu știu, mi se pare că ei mă trag în jos și zic ei tot ei de prietenii mei că mă trag în jos, dar bă, mi se pare că și de la prietenii mei am avut de învățat mai mult perioada asta, deci nu știu despre ce vorbesc ai mei, nu mi se pare că relaționează sub niciun fel cu mine și vreau să le dovedesc că e posibil, că văd că în continuare nu am încredere și bă, și eu îmi pierdeam încrederea dacă nu vorbeam cu omul ăsta, dacă ei n-au vorbit cu el, e la mintea cocoșului să aibă această sau acest raționament, să zic așa, și bă, dacă chiar se întâmplă asta, atâta spun, că o să fac challenge-ul peste noapte în parcare la rar, după ce voi muta mașina, pentru că atunci va fi verdictul suprem, să mut mașina din parcare la rar, pentru că atâta mers, o zi să o țin, chiar dacă omul ăsta se făcea că plouă, chiar a plouat, s-au grăbit ai mei să mă aduc acasă, nu știu, nu mi se pare că fac astea fără niciun temei, să zic așa, adică m-am dus acasă ca ei să scoată câinele la plimbare, pur și simplu să mă evite mai departe, adică asta e tot ce știu să fac, după aia să-mi zică că ca din întâmplare eu nu fac ce trebuie, că trebuie să fiu ca ei și nu mi se pare firesc, pentru că, nu știu, eu mă simt neînțeles din cauza lor. Adică, uite, am persoane pe care pot să le înțeleg și ei mă înțeleg și pe mine și fără ei nu știu cum aș fi rezistat, adică i-a trimis pe Dumnezeu pe ei la timpul potrivit. Nici nu o să merg pe noapte, poate iară și-a făcut gânduri omul ăsta că am vorbit ceva că stau peste noapte, dar n-am zis că merg cu mașina pe drum noaptea, adică n-am zis că am nevoie să aprind faruri sau ceva, pur și simplu am zis că stau în parcare. Dacă chiar e să se întâmple ceva, să vină la mine, logic că trebuie să-l orbesc, adică de încolo de legi ce lege mai fi, nu se aplică legea la orice oră, ce pui mei. Fim serioși, peste noapte să o tracteze cineva de acolo. Pare că gândește ca ai mei cu Kaufland, mi se pare că se încearcă aceeași operațiune, dar mi se pare că e operațiunea muncă în zadar, pentru că nu trebuie nimic să muncească, doar să mă lase să plec așa cu ceea ce merit. Eu zic că merit, pentru că n-am făcut absolut nimic ilegal, am încercat să respect legea de fiecare dată și n-am primit nimic în schimb, niciodată. Asta mi se pare nașpa, că legea îți ia, dar nu și dă. Asta e greșit. Adică de-aia eu rămân cu Dumnezeu, pentru că Dumnezeu, uite, mai are milă de mine. Poate și în momentele în care nu am văzut posibil acest lucru, trebuie să întâmple ceva bun zilele astea, pentru că eu chiar m-am bazat pe oameni serioși și am încercat să îi urmez după faptele lor. Și mi se pare că am devenit o persoană mai bună, dar acum nu știu ce cerințe se mai cer ca să pot să trec mai departe de așa au făcut și alții înaintea mea, adică până la urmă, dacă așa nu se mai oprește niciodată, păi toți o să avem de suferit, pentru că uite, a suferit și ăla, de ce să nu sufăr și eu? Nu știu, viața trebuie trăită altfel decât așa. Și de aici până la muncă nici măcar nu e lungă distanța, pot să fac lejer cu bicicleta, adică poți să zici că ce-mi trebuie mașină, bă, da, aș vrea să fac și asta din când în când, adică e până la urmă un skill pe care vreau să îl dobândesc. Am eșuat de câteva ori. Adică așa a fost și la școala de șofer și de când m-am dat bătut și până la urmă am reușit. Cred că în același caz se repetă și povestea cu rarul, dar să sperăm că nu se repetă numărul de trasee, ci numărul de școli, adică 2. Sperăm că doar de 2 ori, adică de 2 zile, pentru că azi n-am încercat cu adevărat. Trebuia de dimineață, așa cum s-a spus. Până la urmă am avut altă treabă. Vreau să postez clipul ăsta de reacție. Cred că o să-l vedeți pe canal în cel mai scurt timp, pentru că sunt acasă și trebuie să-l postez. Nu știu ce mă uit acolo, că trebuie să-l postez de pe telefonul ăsta, că aici l-am editat. Am cel mai mare spațiu. Toate celelalte clipuri pe care le-am postat mă împing ca să înaintez cu provocările. Argumentul decisiv pentru ca ai mei să îmi mai ofere libertate, ceva mai mult spațiu personal vara asta, pentru că poate vreau să călătoresc mai mult sau să încerc ceva nou și nu o să pot cu mașina de fiecare dată să stau
o parcare și în jurul unei zone de reper. Adică, nu știu, aș vrea să merg mai departe vara asta pentru că mi se pare că pot să trăiesc mai intens vârsta pe care o am, dar nici chiar la extrem cum sunt motocicliști, adică nici n-am dat de motocicletă, dar aș vrea să mă folosesc de mașina asta dacă tot vine vara. Și uite că e la fix așa cum i-am zis la băiatul ăsta că, uite, dacă tu îmi promiți asta, eu o să fac asta. Și deja mi se pare că aproape am făcut-o, exact la sincronizare perfectă, în modul ăsta în care m-am organizat și cu clipurile de editat și matricularea mașinii. Mi se pare că sunt deodată, chiar dacă am luat mașina mai devreme, de ziua mea. Uite că lunile astea n-am stat degeaba și am reușit să fac și din provocarea cea mai grozavă la mașină, adică 24 de ore. Și am făcut-o pe părți, adică vreau să încerc asta odată. Probabil vara, cu toate că o să fie caniculă, pot să-mi aleg locul, adică nu o să stau aici pentru că o să prind mai mult curaj în mine să merg cu mașina și o să pot să fiu mai în fața casei și atât aici unde e căldură mare, cel puțin așa a fost luna asta, apoi gândiți-vă ce se întâmplă în iunie sau chiar în iulie, care e deja mijlocul verii. Deci nici nu mă gândesc că o să pot rezista în condițiile astea o zi întreagă. Abia dacă am rezistat în circumstanțele astea de luna mai. Și da, nu e prea ok să mă gândesc la o idee de genul ăsta pe vară, dar pot să o fac în alte locuri, după cum am tot pomenit, parcarea de la Kaufland e cea mai dorită pe lista mea de dorințe, să se întâmple odată peste noapte. Și atunci nu o să mi-o ridice absolut nimeni dacă o să fie și cu numere, după ce că oricum nu avea ce problemă să pățească mașina nici fără numere, pentru că acolo lucrez, adică sunt destul de popular prin acea locație. Deci n-am ce să pățesc, pentru câteva zile era vorba, tot așa o transportam de acolo până la RAR. Bine, era cam același lucru, aceeași distanță, same shit. Deci nu cred că aveau ai mei niciun motiv evident să facă atâta scandal. Mai bine că nu m-am băgat în sume și mai mari de atât, să mă cred mai arogant ca niciodată, pentru că asta am făcut-o doar din modestie, această achiziție, toate aceste, să zic așa, acțiuni pe care le-am dovedit, au fost doar din modestie, adică sunt un om simplu, încerc să las de la mine cât de mult se poate. Într-adevăr că uneori îmi fac griji pentru că se câștigă greu banii, indiferent că sunt tânăr sau nu. Mi s-a arătat că nu sunt o excepție, din faptul că nu câștig mai mult pentru performanțele mele, adică până acum am făcut tot posibilul cu timpul ăsta și consider că nu mai are rost să mă stresez atâta, deci chiar îmi doresc să rezolv cu mașina asta, să stau liniștit, să mai merg la o plimbare chiar și pe aici, prin apropiere, dacă e atât de mare disperarea la ei mei. Dacă nu, o să merg un pic mai departe, pe aici prin oraș, oricum nu o să ies, maxim o să ies de câteva ori din oraș vara asta, pentru că îți dai seama, vara o să fie lungă și îmi doresc să am asta pe suflet, sau mă rog, așa, până la capăt, frate. Bă, aveam, frate, plăcini și eu mi-am cumpărat de la Kaufland, deci am încercat, nu îmi iau ceva, o mâncare pe care mi-au luat-o ai mei. De asta am stat foarte mult în magazin să-mi amintesc ce mi-au luat. Bă, și nu aveam ce să-mi iau pentru că îmi luaseră totul și nu mai aveam ce să fac eu, adică nu știu, nu voiam să mă simt ca am intrat degeaba în magazin, adică pentru mine asta mi se pare o infracțiune, știi, să fac asta. Chiar dacă nu e, știi, adică sunt chestii pe care pot să le fac și nu le fac. Dur cu mine, să zic așa, știi, adică aș putea să le zic ai mei că, bă, doar eu am avut dreptate. Adică dacă eram un puști cu atitudine, le-aș fi zis că doar eu aveam dreptate, că am făcut asta, știi, dar nu le-am bătut niciun apropo, adică eu chiar sunt mulțumit că s-a putut și așa că, bă, n-ai de unde să știi ce s-ar fi întâmplat dacă aveam ghinion, că se poate să ai noroc, să ai ghinion, uite. Într-un fel pentru ei am făcut treaba asta, că le-am mai câștigat timp, bani și na, până la urmă am născut mai târziu decât ei, dar uite că mai știu și eu câte ceva, știi? Adică tot din experiența mea, că am mai fost pe acolo odată, știi? Când era totul normal să merg peste tot. Vă vine să oameni buni cu mașina la RAR aici și acum mă conduce tare cum să scot mașina undeva în parcare prin apropiere, pentru că n-am voie să staționez foarte multe zile în parcarea RAR-ului și trebuie neapărat să nu mă băltoac acolo. Ia să vedem. N-are. E înaltă și bara asta. Deci da, am mutat un pic mai aproape de casă. Acum urmează să merg pe ce am spus înapoi și ori seara de aici. Mamă, ce mișto e locul ăsta, zici că ca o pădure. Vedem. Asta e. No, hai, du-te, ia, hai să te mergi. Bagi banii și vii după mine. No, bun, hai să vedem. Măcar până pe club. Ia vedem.
încredere. Pun centura, frate. Bine că am dat mai față, că plecați înainte. Când avem. Te rog că e ok. Da. Nu știu de ce se aude așa la roți. Avarii. M-am uitat de avarii, bă. Doamne, da, uite. Nu mai pun camera că mă vede și e nașpa. Cine știe pe unde au camere, gata. Doamne, da. Ducem aici în câmp, frate. Dacă ați putea să vedeți ce văd și eu acum, e super. Drumul ăsta e cam într-un public, vorbesc serios. Uite. Stai un ciclon. Mă dau veste de polițiști. Oricum, frate, răspundem că... Ducem aici în câmp. Înțelegeți? Hai că e foarte puțin. Și câteva metri de mers. Măcar un kilometru și o lăsăm în câmp peste noapte. Și cred că pe aici undeva o să facem challenge ăla de 24 de ore. Uite, așa, frumos. Cadre. Cadre să-l poți să nu te la mine. Nu pot să vă arăt. Obiectiv militar. Bă, centura Brașovului și noi nu prea mergem pe acolo, deci aici nu este nouă familia, că vedem casele pe unde locuim, blocurile. Sper că vedeți și voi priveliștea din față. Uite că s-a întâmplat cum am vrut eu aici. Atât dacă n-am eu vorbe la mine, n-am făcut mare lucru. Adică n-aș fi reușit singur. Uite aici. Ia să vedem. Da? Când e oprimatorul, e bine? Da? Am oprimatorul, dar am schimbat viteza, e bine? Da, n-are nimic. Lasă-mă. Era să schimb fără ambreiaj, am pus ambreiaj. Da? Motorul primește să o bagi înapoi. Aha. E în întâia, nu? Da, întâia. Frâna e trasă, nu? Frâna de mână, da. Asta nu coboară, aia nu-mi place, că rămâne acolo, trebuie să... Trebuie să coboare. Vrei să iei și-o la jos. Da, dacă nu o lăsam jos, rămânea la jumătate. Să mai așa de țârșitul, nu pleacă în asta. Aha. Da, asta e că mi-am luat ăștia noi să nu calc în noroi. Ghiozdană. De la noi Salatine, nu? Ghiozdană. Da, am uitat. E aici? Da, uite că mi-a lăsat eu geaca. Da, bine. Da. Acum sigur ar mai fi cerut, nu mi-ar fi luat mașina pe gratis, că îi pare lui rău cât mi-a luat data trecută. În niciun caz. Tot ăla care era acolo, nu cred că era. Nu, ăla era altul. Te-am ținut atâta din timp că zici de parcă azi e 21 mai, nu mâine. Tu așa mai faci, când e vreo sărbătoare sau ceva, stai mai mult cu noi. Da. Acum nu era cine știe ce, dar trebuia să aducem mașina. Ai auzit ce a zis pasnicul ăla, dacă mai țineam mult? Păi de-aia ți-am zis că, uite, poate era mai bine dacă o lăsam acolo unde era femeia aia, la început. Dar acum era nu mai... Mai sigur aici, că... Cred că e cea mai singură variantă. La femeia acolo, la jandarmerie, la unitatea ce era acolo. Unitatea militară, nu știu dacă erau camere. Și se spărgea, poate. Da, dar oare am făcut bine că i-am zis? Da, și poate să ne și verifice, oricum e pe câmp, ce poate să ne facă? Că doar n-am scos-o de pe câmp. Cred că bat camerele unde am mers noi, pe câmp, că doar n-am ieșit pe la blocuri, că tot luase pe acolo. Tu fel gândim la fel, dar, bă, e și chestia asta că nu vreau să fiu complet ca ei și să mă lase și pe mine să gândesc cu capul meu și uite că, na, poate să mai aibă încredere în mine din când în când, că până acum tot ce am făcut a fost în favoarea mea, să zic așa, am gândit de unul singur mai bine decât au făcut ai mei până acum. Poate acum s-au mai învățat și ei și au început să gândească și ei ceva mai bine, dar nu pot să zic că unul gândește mai bine decât altul, adică poate și am norocul începătorului, acum știi și pot să zic că de la egal la egal avem dreptate, dar într-un fel am știut că am dreptate, că fac asta, știi, și da, eu zic că nu aveam de ce să îi mai ascult pe ai mei, nici acum ai mei n-ar trebui să mă mai oblige să fac ceva, adică dacă le zic că poate mai încolo o să mă înțeleagă, uite, o să aibă încredere că am adus-o până aici, adică dacă e așa aproape, de ce să nu duc în garaj, adică am adus-o de la Kaufland până în garaj, de ce să nu aduc acum? De adevărat, atunci pentru câteva ore, dar acum pot să aduc în orice zi, adică oricum va veni ziua în care o să pot merge pe orice drum, știi, adică poate dacă s-ar gândi din nou la chestia asta, ar putea să mă lase, știi? Să nu aibă nicio frică. Oricum n-are frică nimeni cum conduc, aia e chestia, deci n-ar trebui să-și facă atâtea griji să mă împingem. Dar e interesant că n-am mai împins de mult o mașină și vreau și în cadrul de ăsta, ar fi interesant, așa ca și muncă în familie, că am făcut lucrurile prea mult timp singur și ar trebui să văd și așa ceva ca o reuniune de familie, dacă tot nu ne putem reuni prea curând, că tocmai și-am zis că am avut, să zic așa, preferințe opuse, să zic așa, și astea de obicei nu prea se discută și da, uite, noi am făcut mai rău că ne-am contrazis pe subiectul ăsta cu politica și, da, într-adevăr, s-ar putea să rămână o perioadă înăuntru nostru, deci da, nu o să ne putem întâlni mai mulți cu vreo altă ocazie, cum ar fi, că vine ziua lui maică mea, nu prea avem de ce. Dar de asta, uite, pentru momente de astea în care știi că e nevoie de mai mulți, hai să le faci să se întâmple, cu toate că poți și singur, nu e totul doar despre mine, adică dacă toți sunt și ei mei aici, nu vreau să mă gândesc că, știi, se poate întâmpla orice și după aia, n-aș vrea să am pe conștiință că n-am făcut asta cum au zis ai mei, pentru că trebuie să mai ascult și de alții, în special că sunt ai mei și, facem parte din aceeași familie, adică, oricum, într-un fel tot gândim la fel la un moment dat, dar
nu ne dăm seama când suntem cu probleme pe cap. Dar acum, uite, nu prea am avut probleme pe cap. Azi, de exemplu, și am putut să stabilim cum să facem și uite că așa a fost să fie. Și da, până la urmă sunt vești bune că putem să facem echipă și că nu zice taică nimic, a început să aibă mai multă încredere în mine și el. Sau poate a dormit mai bine în seara asta, cine știe. Bă, eu cu siguranță da. Și m-a ajutat treaba asta, uite că am avut curaj și cu chestia asta să pot să mă urc la volant, pentru că altfel ieri nu puteam, nu eram în stare de așa ceva, că era luni, puteam de luni. Am făcut azi marți, prevenit o nefericire de asta, știi? Adică în care am fi gândit, păi mai bine mergeam acolo, aia ne dădea amendă, dar măcar nu mai puteam să scoatem mașina. Și pe lângă după ce o scoteam, tot trebuia să merg cu aia de acolo. O tractam. Bine, într-adevăr nu mai mergeam cu dosar penal, oricum pentru ce, nu înțeleg, adică wow, nici măcar n-ai de unde să știi dacă poate să fie cazul de așa ceva acolo, oricum. Deci eu zic că poate era un avertisment oricum. Ceea ce știm și noi, că da, nu putem să facem asta mereu, dar oricum nu se întâmplă mereu, era doar un caz acum particular. Cu ca mine, acum pot să fac ei, tocmai de asta am fost de comun acord să facem și așa și așa, ca să nu zică că o fac cumva de-a naibii numai să scap de ei, să mă bage la închisoare sau să scap de armată sau mai știu eu ce. Și dacă chiar e, bă, eu am făcut asta, mi-asum, mă duc și aia, să vedem dacă mă scoate pentru armată și va piciorul. Deci de parcă nu am nimic de făcut cu viața mea, oricum am zis că lunile astea o să fac tot ce vreau, deci o să am nevoie de cât mai multă libertate. După aia, sincer, nu știu dacă m-ar deranja să zic că să recruteze sau să... E o nebunie, știi că, na, acum, într-adevăr, dacă mi-a ieșit și am avut noroc de atâtea ori, nu poți să te gândești că o să ai tot timpul, poate să poți să nimerești un meci mai prost. Știi, adică se întâmplă și la fotbal și oricui. Adică poți să fii și talentat și să ți se întâmple, adică Dumnezeu te ajută, dar nu trebuie să abuzezi de puterea lui. Trebuie să ajung la muncă. Deci asta e dovada supremă. Băi, dacă chiar s-a dovedit înșelătoare treaba, băi, eu îmi vine să zic că mă arunc de pe pod, pentru că eu chiar am toată încrederea în omul ăsta, cred că e trimis de undeva de sus să mă salveze cu problemele astea ale mele, pe care nici măcar nu am putut să le previn. Dar ce să facem acum? Îi dăm înainte așa, pentru că nu există cale de întoarcere și hai să sperăm că o să reușim. Doamne dă, nici nu mai am mult spațiu pe tabletă, acum trebuie să mă eliberez din tabletă, că tocmai ce am postat și eu prima parte, asta trebuie să fie din partea a doua. Chiar îmi pare bine că pot să fac pe părți, ne-am mai zis că am încercat să fac 24 de ore, să zic că nu o să fac treaba asta. Momentan nici n-am curaj, nu știu, 50% să merg cu mașina la muncă. În cele mai bune cazuri poate mai depășește pe un 75%, dar nu o să fie 100% prea curând, pentru că eu chiar vreau să merg cu mașina la muncă când voi avea numere negre și acum are numere roșii încă. Eu îmi doream după Paște, deja a trecut Paștele, deci ce facem? Trebuie să ne mișcăm cât mai repede, singura noastră șansă. V-am lăsat acum toate bune. După ce va spune el, adică eu chiar încep să am încredere în el, m-a dezamăgit ieri, dar uite că și el a fost îngrijorat. La fel de tare ca mine și nu și-a găsit gândurile, deci na, eu cred tare mult pentru faptul ăsta și nu vreau să-l condamn. Așa că eu iau partea și să sperăm că îi va câștiga și pe mei. La fel cum a fost la surpriza mașinii, tot ai mei au fost ultimii danucei din urmă care au aflat de toate aceste fapte. Deci așa va face și pe ăsta să facă cu meu, se pare că semănă foarte mult. Da, și credem în divinitate și uite că ne face bine credința amândoi. Uite, așa o să ne înțeleagă toată lumea că nu suntem așa de ușor de judecat ca la prima vedere, știi? Pentru că, na, poate că așa eu am încercat să mă uit la o carte după cum pretai cu băiatul ăsta, dar mi-am schimbat părerea pe ultimul moment și chiar în totalitate 180 de grade și acum mai aștept pe mei să fie rândul lor să o facă și atunci plătim ultimii bănuți, să sperăm, în vederea obținerii pe acestui rar și numerelor negre. Hai, libertate să treci fără libertate sau să ai libertate oarecum, dar după aia să nu existe șansa să nu mai ai niciodată. Da, e ciudată situația asta, nu știu ce aș face dacă s-ar întâmpla asta, dar în orice caz, dacă nu s-a întâmplat să ajung până acum la pușcărie, fi sigur că o să fac facultatea până la capăt, pentru că mai ales aș putea începe acum, dacă ar fi și motivul să crădoi, apoi eu nu m-aș lăsa frate de facultate, aș învăța până la capăt, ca pe vremuri. Deci s-ar putea întoarce vremurile de mult înapoi, dar nici pe vremuri nu aveam atâția prieteni, deci și nu mă gândeam la alții ce pățesc în alte locuri. Deci poate să fie cam același lucru, într-adevăr o să fie mai multe știri, așa să zic că ne sperie, dar și atunci în vremurile am auzit știri de astea când ne lovesc asteroizi, că nu știu ce și într-adevăr nu s-a întâmplat. Acum da, s-ar putea să se întâmple, să aibă efect, dar să nu vină până la noi efectul ăla. Adică s-ar putea întâmpla, dar nu cred că atât de repede, știi? Adică până la urmă sunt arme care nu poți să te joci chiar așa oricând. Ce oricând, niciodată, deci nu știu. Dacă s-ar întâmpla, nu știu dacă nu mi-ar veni să cred că aș apuca așa ceva și să fie și înainte de GTA 6, bă, mă gândesc că poate după. Dar dacă ar fi armată, aș veni aici, unitatea militară, nu? Aș începe de undeva, presupun că nu. Adică oricum sunt aproape de casă, știi? Tot mai bine decât în altă parte, la fel ca și cu mașina. Dar ar fi nașpa dacă nu te-ai mai lăsat să pleci de acolo ca la închisoare, atunci da, e același lucru, știi? E la fel de rău. Așa poți să alegi rău mai mic, într-adevăr. Dacă te-ai lăsat să pleci acasă, știi? Oricum sunt în apropiere, nu trebuie să fac navetă. Dacă chiar e asta, dar nu ne gândim până acolo. Eu mă gândesc să fac facultate, să termin să mi se adeverească toate minciunile, care nici măcar nu sunt minciuni, sunt ca un fel de promisiune mai accelerată, să zic așa, nu știu cum să zic, adică am promis prea devreme, dar cumva o să se întâmple, adică asta am de gând să fac.
Adică chiar nu e o minciună, chiar am voința asta și că de aici pleacă totul spre realizarea propriu-zisă. Adică altfel nu prea ai cum să faci asta să se materializeze fără să gândești despre aia, adică dacă chiar minți, nu o să ți se întâmple, știi? Și vedem dacă am mințit sau nu, adică nu poți să minți pe moment. Adică tocmai aia fac oamenii ăștia care chiar trebuie să pe o zi pe alta, știi? Exact aia de la muncă. Exact votanții mai nu știu cui. Și poate s-ar putea să nu fie așa cum zic ei, să trăiască tot așa de pe o zi pe alta, și după aceea să-și dea seama peste ceva zile că nu a fost ce trebuie, dar o să fie prea târziu pentru ei, pentru că nu s-au gândit pe mai mult timp, știi? Chiar dacă am zis că vreau să mă gândesc ce fac în prezent, da, dar aia oricum n-am de ales acum. Pentru că s-a întâmplat și aia, nu ai ce să mai schimbi. Dar eu țin cont de ce am vorbit, adică nu, știi, nu vreau să trăiesc chiar ziua respectivă, că așa o să uit de unde am plecat și o să uit unde o să ajung, deci nu o să am niște cu nici pe viitor, o să am numai prezent. De aia zic că e foarte important să te gândești la trecut, că de acolo poți să ajungi la un viitor. Așa dacă tu ești în prezent în continuu, n-ai făcut nimic, știi? Cu bucuriile astea de moment, cu, na, cum se mai zice. Că dacă înveți ceva din trecut, o să ai ce să înveți în viitor. Și tocmai de asta o să fac așa. Și o să le arăt tuturor că am înșelat în privința mea. Adică am mai făcut asta și știam că nu mint. Adică n-am cum să le dovedesc altfel. Asta o să zic automat. Deci automat sunt răul și care mă provoacă și eu sunt binele care le închid gura, să zic așa. Pentru că mereu binele va minge rău și știu că la un moment dat o să câștig. Chiar dacă pentru ei nu o să mai conteze, o să zic că aia că a trecut nu știu cât timp, că ne-ai mințit de fapt. Băi, am știut tot timpul că nu înseamnă nimic pentru mine vorbele lor acolo. Că au greșit de când au deschis subiectul despre mine. Deci, da, de aia zic că n-are rost să vorbești despre mine prea devreme. Eu pot să vorbesc, alții nu prea. Adică n-au decât să îmi înțeleagă vorbele. Dacă nu, chiar sunt liber să plece. Adică toată lumea e liberă să facă ce vrea. Eu îi las așa în pace să facă cum vor. Nu mă mai grăbesc eu repede să le dovedesc nu știu ce. Mai sunt cazuri, dar nu e pentru mine o regulă. Unii mai repede, alții mai târziu. Știu că la un moment dat o să fac așa cum am zis. Nu poate să schimbe nimeni vorbele din gura. Adică aia, astea. Așa sunt eu, adică așa fac eu. Nu, dacă sunt perfecționist, știu clar ce am de făcut, nu poate să-mi zică nimeni mai bine decât mine. Eu mă cunosc mai bine și asta e tot ce contează ca să reușești, pentru că am reușit până acum lucruri impresionante, nu poți să spui că nu. Și de adevăr, atunci când m-am certat cu ai mei, am crezut că pierd, dar n-am avut ce să pierd, adică am avut doar pur și simplu o stare proastă și ai mei ca de obicei nu s-au descurcat să îmi ridice moralul, adică tot eu am reușit, totul de unul singur. Acum fac cu ai mei ce știu sigur că pot, adică na, până la urmă, dacă nu sunt buni să dea din gură măcar să plece la ajutorul la cărare mobilă sau ce mai, oricum se ocupă cu asta, adică trebuie să-i folosesc la ce sunt ei mai buni ca să te simtă și ei bine, știi? Pentru că altfel, uite, se simte nașpa să câștig argumente cu ei, adică mi se pare că la un moment dat nu are rost, adică câștig de fiecare dată cu același nivel la un joc, adică trebuie să treci mai departe și nu poți să joci același nivel la un joc și zici că ai terminat jocul dacă jocul are mai multe nivele. În fine, dar n-ai idee de câte ori mi-am salvat banii. Cum? Și cu tine am făcut asta odată. Adică? Tu chiar credeai că o să fiu prost? Cum să spun eu ție? Să spun, să nu spun? Ce? Nu, ce adică? Păi tu ai crezut că omul ăsta mi-a dat țeapă. Da, și? Și într-un fel te-ai înșelat. Te-ai ajutat, nu? Fără el n-aș fi putut face astea. Am vorbit și cu tatăl lui. Și fără el n-aș fi putut să știu că are pe cineva cunoscut la RAR. Da? Păi ăla m-a ajutat. Ai văzut că s-a uitat la mine? Voiam un pic de mulțumită, la din cap așa ca și cum dacă nu mă ajuta omul ăsta, nu trecea mașina. Probabil. Deci, nu știu dacă datorești ceva scuze sau ceva, dar eu zic că te-a achis pentru că ai plătit banii de benzină. Cum? Cum bani de benzină? Când e băgat benzină. N-a ajutat cu nimic, dar oricum o să conduc mașina aia la un moment dat, așa că mai asta pe Da, viitor. dar ți-am mai dat și 200 pe ai văzut? Aia da? Dar pentru ce mi-ai dat? Să ai acolo, să plătești. Pentru transport, na, că ai dus mașina cu 200 euro. Da. Și, cum să zic, nu-ți pare rău de banii ăștia? Nu, deloc. Deci nu se pare că n-ai pierdut niciun ban? Nu, îmi pare rău, mă, că eu mă bucur că ai rezolvat. Nu te-ai fi așteptat, nu? Dar și la ce te-ai mai așteptat? Ah. Ce-ai făcut cu Adidas aia pe care am cumpărat? Îi port eu, de ce? Nu-i mai duc înapoi, nu? Că nu ți-am dat banii. Nu mi-ai dat pe aia. La pe care? Ăștia sunt Adidas. Amândoi. Două păreri mi-am luat. Unul și altul. Și câte ai dat, băi? 250 și 270. Păi da, și ăsta mai bun, nu? Păi da, Și da. probez acum, să vezi că îmi vine și mărimea. Eu i-am probat odată. Păi da, dar 44 sau 45? Și 43 și 44. Și am probat pe amândoi și sunt buni. 43, zi? Da, se pare că tu ai fost cel care și-a luat țeapă cu ăsta. De ce? Te-am sepuit. Mi-ai dat bani și eu i-am acceptat. Puteam să zic. Nu, stai liniștit, că eu îi folosesc, aia îmi vin bine mie. Păi da, pe Și mi-am de 2 ori ai plătit. Tu ai luat tu, ai luat pe aia. Cum de 2 ori? Pe aia tu mi-ai luat și am păstrat de Da. câteva luni bune. Dar n-are nimic. Deci nu e ok pentru tine, nu? Normal, dacă mi sunt buni. Mă gândeam că te Da. gândi că i-am cumpărat eu. Și ce Ai sunt? plătit de Ți-ai două luat o ori. pereche? Una pentru asta și una pentru Nu, cealaltă. dar acolo ce sunt? Sunt aia vechi. Aia vechi, da. Aia vechi. Hai să vrei să ți probezi acum să vezi că n-au nimica. 43, care sunt 43? Ghici. Aia vechi. Care că s-a doi verzi. Oia sau oia? Aia vechi, aia salbaștri, eu știu. Ăștia verzi sunt mai mari. Mai mari? 44, da. Dar Ce părere ai? cred Nu că- sunt la fel? Nu, cred că trebuie mai mult. Nu mai strâng. 43 și 44. Da?
Ce mărime credeai că au? 44, 45, așa? Da, mă, dar nu... Păi ți-am zis că sunt lungi. I-am văzut în aplicație, uite. Asta e modelul lor. Să aibă talpa mai lungă, știi? Am înțeles, dar s-ar putea să te țin așa. O să mă țină puțin. Erau mai lați. Mai lați, știu că lați. Aia sport. Sport, ai zis bine, că de alergare, dar ăștia nu de alergare. Ăștia vreau să iau la mall, ți-am zis. Păi da. Am știut bine de ce cumpăr. Dar tu nu știi dacă eu mi-am cumpărat de Adidas de sport sau de ăștia eleganți. Ăștia sunt legați, da, te cred. Eu ți-aș da bani înapoi, dacă tu zici că n-ai nimica, m-am simțit prost, cum să-ți dau ție țeapă? Cum să-ți dau bani, să-mi dai bani înapoi când ei dau și sărăni, acum mă duc după ea și pe mine mă costă că mă duc după ea. Aha. Vreo 200 aici. Am zis și eu la mișto, uite, am vrut să zic că n-am plătit nimica până acum din banii voștri. Am încercat să mă descurc singur. Dar o să vină timpul să vă cer din nou bani, pentru că încep să rămân fără bani. Bine, dar tu cât te tunzi? O să merg și la frizer. Trebuie să pui măcar te tunzi de sărena sau la Am poate o să merg o dată la frizer, că vreau să încerc o frizură nouă. Da, dar și cu barba ce faci? Da? Că Facem și cu barba. Nu mai poți să mergi așa. Nu o să mai merg, normal. Uite. Mai bine băia de tuns, cu care ne tunde, te dai Da. cu știi? Deci ăsta cum îmi vine și ăsta cum îmi vine. Ăsta, Ia-l pe ăla, ia-l pe chiar că ăsta nu mă strânge absolut deloc, mă strânge. Și ăla Sau mi-au venit pe picior acum, că i-am mai probat odată. Și ăsta? Nu mai sunt așa strâns ca la început. Și ăsta, uite, Trebuie deja. să-ți iei ceva pe al. O să iau și ceva. Mai subțiri. Ia spre. Nici ăsta nu mai strânge ca la început. Deci văd că s-au obișnuit cu piciorul. Stai când mergi tu mai mult să vezi ce îi simți. Și nu? Și doar nu-i poți așa unul și unul. Nu, dar am vrut să-ți arăt că, uite, Da. și mărimea asta și mărimea asta îmi vine destul de bine. Păi am înțeles. Și n-arată așa rău. Și vezi, să-ți iei haine curate, nu mai dacă... Ok, dar o să-mi iau și haine. Dar mai întâi mi-am luat papuci. Uite, vrei, dar la spălat, pe aia vrei. Da, i-am pus pe ea. Chiar la zi. Ți-ai scos în buzunare tot ce ai, să nu faci ceva. Da, i-am pus normal cartelă, ce aveam pe acolo. Laura bagă la spălat cu tot. Știu. Nu iartă nimic, mama. Dar nu verifică nimic. Da. Da, sunt bun, da. Important că atunci când mi-ai dat banii, eu eram și obosit, că avea ce mă trezise și am zis, lasă, hai că nu-i mai explic. Că tu credeai că pe ăia am cumpărat eu și am zis, lasă că știi tu mai bine. Dar tot nu înțeleg cum poți să fii așa liniștit când ai plătit de 2 ori aceeași papuci. Aha. Păi măcar nu mai trebuie să-l cumperi, lasă că mi-ai dat bani, dar nu mai trebuie să-mi dai o perioadă. Dar am vrut să-i vezi și tu, uite, acum ai văzut cum arată. N-am cum să mă duc cu ăștia, că nu sunt așa de largi, adică nici nu poți să alerg cu ei. Da, păi atunci îmi pare bine că... Îmi pare bine că nu mai zici nimic, că... Asta e... Nu trebuia să-ți faci griji. Mă bucur că ai rezolvat mașina. Da, nici n-aș fi crezut că te bucuri vreodată. Am crezut că nu mai în matriculare. Da. Păi te gândeai că mi-am luat țeapă, că tu nu ți-ai luat niciodată și... Cum nu mi-am luat asta cu țeapă, așa, m-am păcălit și eu. Nu, vreau să zic că tu ai zis că nu ți-ai luat țeapă la început sau ce ai zis tu? Și la ce mi-am luat țeapă? Cu dacie adusă din Ungaria furată. Aoleu. Da? Păi și asta ce înseamnă? Că deci, tu vrei să zici că mai e o mică șansă să pățesc ca tine, să scalpi pe urme? Deci am scăpat, oficial? Eu nu puteam matricula. Nu puteam face rarul că o găseai imediat că e mașina furată. A, deci la tine a fost mai mare țeapa decât la mine. Sau la mine poți să zici că n-a fost țeapă sau a fost cât de cât? Sau poate a vrut să-mi tragă țeapă și nu mi-a mai tras. Dar tu nu ai crezut pe ăștia că o să găsească pe omul ăla acolo la rac? Și nu ți-a spus cum am rezolvat, deci a venit ăla la mine, m-am dus la el, mi-a făcut semn. Nu o să vină să crești, a zis. Că a vorbit cu domnul ăla și i-a zis numele. Da, deci se așa foarte mult. Tot timpul a sunat pe omul ăla de 3, 4, 5 ori, l-a făcut cu capul. Ăla dădea din cap că nu mai putea de net, că s-a săturat și de câte ori l-a sunat ăla, mai veneam, îi făceam semn să iasă afară. Eu nici nu înțelegeam că trebuia să vorbesc cu alt om și nu cu el. Că practic el deja a făcut înțelegerea, știi? Și atunci când era târziu ghișe, nu mai avea pe omul ăla pe sală. Și că să le spui la părinții tăi că te bucuri acum de numerele tale. Așa mi-a zis. Sunt oameni faini. Da? Așa, Cum că așa mi-a zis, că au zis că există mașină pe numele cuiva și să aibă asigurarea pe numele altuia. Da. Deci în ziua aia am rămas pac, am crezut că o să-mi zică după. Dacă mi-am rugat să scot mașina, nu mai zis nimic, ca la început, mi-a zis că are defecțiune, nu știu care, te rog, care de aici, ceva de genul. Mi-a zis să o scot mai repede mașina, normal că ei sunt ocupați toată ziua, cred că de asta au probleme cu nervii, cine știe. Orice minut contează la ei, cred. Da, că bine că ai rezolvat. Deci nu e chiar un șaf, că cred că s-ar fi văzut dacă e furat sau ceva, ar fi zis de la început, nu? Sau trebuie să mai zică undeva, nu cred. Că mie mi-a părea, O găseam pe calculator dacă era. mi-o găsea până acum, găsea ceva la ea. Da. Sau din astea taxe de plătit sau astea numai la... O să mai plătești la, nu, l-ai plătit acum la matriculare, dar o să plătești, cred că taxa de primul în matriculare. Trebuie să o plătești, nu știu unde. Aha. Primărie, nu știu, o să te trimită După la ce? finanțe. Când la matriculare, când faci matriculare la poliție, o să te trimită la finanțe, că trebuie să o registrezi și la administrația financiară, Da. știi? Și acolo zice cât te costă pe matriculare. Da. Să evit să-mi iau mașini vechi. E normal, dacă ți-e veche, nu mai probleme. Adică nu o să mai iau până de acum încolo. Vreau să fie singura dată când o să am o mașină veche. Eu m-am gândit și la ce m-am gândit. Ca pe viitor, dacă chiar e să îmi placă mersul cu mașina, să-mi iau o mașină automatică. Sau cum se numește? Automat. Nu se plătească, nu se ai Care astea nemțești? Păi da. Păi și totuși mi-am făcut bine că mi-am luat Citroen care ce e? Franțuzesc, nu? Sau ce e? E franțuzească, da. E bine. Nu știu, acum piesele sunt scumpe la toate, da. Nu mai duce la mine. Și dacă luai diesel era și mai mult. Deci- Probleme mai mari. Cu diesel. Nu știu, eu chiar mă simt bine că am trecut prin momentele astea, știi, cu Radu, că n-aș fi crezut niciodată că o să-mi treacă atât de ușor a doua oară. Nu, chiar voiau oamenii ăștia, deci când au auzit prima dată le-a căzut fața, știi? De-aia mă gândesc că poate n-au vrut să o facă intenționat. Ea cred că e și casnică, că i-a zis soțul ei ăsta, hai că aduci și eu pahar cu apă. Deci chiar așa nu poate să-și iau un pahar cu apă, mai ceva ca mama. La un moment dat, ca ce care se zice? Da, ca acesta, dar uite că și, nu, vreau să zic că mama nu, cum să zic, nu vine să pună ție pahar cu apă, trebuie să ții tu. La bani până acum. Mi-am făcut mai bine că mi-a luat ceva mai ieftin, știi? Măcar să testez și eu o mașină mai ieftin. Altfel n-aveam bani. Nu mai rămâneau, ce făceam? Îmi luam mașină și mâncam pateu pe pâine. O să aveți mai multă încredere, nu știu, să zic și eu. Ia. Păi asta nu avem mai multă
Bă, ce veste incredibilă. Să nu fi zis altfel că ar fi sunat ca un Colin și iară mă înjuram pe mine însumi ca apărare față de mama mea, pentru că și pe ea am cam jignit-o când a început să cânte Colin de mijlocul lunii mai. Și acum era să o păsesc și eu, deci ce să zic. Așa că nu sare departe de trunchi și cred că ar trebui să mă învăț minte, să nu mai gândesc rău la nimeni, pentru că mi se întoarce împotriva. Asta am observat în ultimul timp, de fiecare dată când mă certam cu ai mei, am început să am ghinion. Deci nu din cauza asta am început eu să-mi pierd încrederea în omul ăsta, dar din cauza faptelor mele greșite. Că el a avut dreptate de la început, dar n-am vrut eu să fiu 100% convins de chestia asta, pentru că nici ai mei nu erau convinși și te gândești că, bă, uite, părinții singuri care îți vor binele și până la urmă poate ar fi fost ceva, vreo răsturnare de situație. Dar uite că s-a întâmplat exact cum mi-am imaginat de la bun început. Deci am reușit și partea a doua la acest clip. E practic surpriză după surpriză, știi? Și ziceau ei că nu mai vor surpriză, dar uite că le-am mai făcut o surpriză, mai multe surprize, că am zis adevărul despre Adidas ăștia pe care nici măcar nu i-a văzut, adică nu și el nu a știut pe ce mi-a dat banii, ca un fel de referință subtilă la faptul că el a crezut că eu am fost cel care mi-am luat țeapă și până la urmă a recunoscut și pe cameră că și-a luat și el. Până acum n-a zis toate astea, parcă s-a abținut să zică, adică a zis la un moment dat ceva, dar ca și cum a făcut-o în defavoarea mea, nu știu, a încercat să se scoată pe el și să mă împingă pe mine la fund, cum s-ar spune, pentru faptul că în momentul ăla chiar s-a crezut de către toată lumea că mi-am luat țeapă. Până la urmă, mai nimeni nu a aflat acum că a trecut mașina Raru. Am avut eu o manifestare pozitivă pe grup și i-am zis că vara asta va fi vorba despre calitate, nu cantitate, pentru că, într-adevăr, vreau să fie ceva unic în existența mea. Nu vreau să continui să îmi cumpăr mașini, să continui să muncesc la cote maxime, adică va veni vremea relaxării, să înceapă relaxarea, băi fraților. Dar eu nu beau nicio bere, scuzați-mă pe mine. Cred că peste o lună, adică pot să mai țin acolo, să nu mai știu de ea cum arată, efectiv să mă duc să mă întreb, bă, da, asta era culoarea ei până acum. Știi ce zic? Cu toate că aș vrea să-mi și schimb culoarea mașină, n-am mai vorbit despre asta, n-are rost să, asta cred că la un serviciu autorizat nu trebuie neapărat la rar. O să mai stau pe acolo pentru că o să fie dor de ei, că am scăpat, bă, destul de repede, n-aș fi crezut. Până la urmă am zis că poate o să se repete ca la școala de șoferiști, la cap, când am stat chiar și ani la rând, dar acum să știi că am scăpat destul de repede. Și am reușit. La sincer, cuținții ăștia, bă, nu pare atât de rău de ei, știi, adică aș putea și fără, dar, bă, merită încercat o dată în viață, adică măcar să exploatez această oportunitate. Primesc mai frumos această veste decât acum, când trebuie să ies în întâmpinarea verii, pentru că se apropie vara și nu se putea mai frumos de atât decât să îmi treacă mașina Raru, frate. N-a trecut-o de ziua Pământului, dar o face de 13 marți. Nu știu cum vine asta, dar foarte interesante datele calendaristice și simbolice, să zic așa. Adică, da, a fost ceva ce nu cred că o să mai retrăiesc în momentul ăsta. Am vrut să înregistrez o scurtă reacție din partea lui, că ca de obicei nu trebuia să filmez. Dar măcar asta pot să fac, pentru că, bă, chiar a spus cuvinte frumoase pentru el. Gândiți-vă că la el e ceva nemai întâlnit să vorbească frumos, dar, bă, și când o face, bă, chiar e de apreciat, omule, pentru că te obișnuiești cumva să te mulțumești cu mai puțin, știi? Adică nu sunt un răsfățat sau ceva. Spune-mi, am avut dreptate. Nici n-am spus asta, nici nu l-am rugat să îmi plătească ceva, pentru că și eu trebuia să îi plătesc pentru ce mi-a dat el, bani de buzunar, să zic așa. Deci cumva parcă a fost ca un fel de anticipare că o să fie neîndreptățit sau cum să zic. În sensul că și-a dat seama că nu trebuia să judece după aparențele, asta e cel mai important, că am reușit să îi implementez această concepție. Dar la fel și la mine și am învățat din anumite lucruri, adică până la urmă nu exagerez cu chestii de genul să văd, uite că merge, hai să ce am făcut până acum. Eu cu fostul proprietar și tatăl său și eu și cu tatăl meu și cumva s-a echilibrat la echipe, așa, deci de la agonie la extaz, așa am petrecut ultimele 2-3 luni de zile, adică aproape toată primăvara și e incredibil că în final, deci a fost la început bine, rău și apoi iară bine, deci am început la fel cum am terminat cu această procedură, să zic așa, despre mașină și da, sunt mulțumit pentru ce am realizat, a avut încredere în mine oamenii ăștia, am zis că sunt ca o familie pentru mine, de la distanță, am zis că sora mea e mai mică decât mine și chiar dacă este ziua ei de naștere astăzi, tot la fel va rămâne pentru mine, știi? Ca și sora mai mică. Și a fost un mesaj emoționant, adică s-a întâmplat asta după ce am dat mesajul de la mulți ani sora mea și omul ăsta a empatizat cu mine și a zis că un frate nu se uită niciodată. Și da, într-adevăr, azi a întrebat de mine, nu i-am răspuns pentru că trebuia să mă pregătesc pentru un mesaj mai frumos, deci nu puteam să fac asta oricând, oriunde. Și da, până la urmă sunt o persoană bună, dar nu-mi dau seama dacă de fapt eu sunt de natură persoană rea, dar Dumnezeu mă influențează atât de mult încât eu nu mai am nicio influență asupra acțiunilor mele. Nu știu cum să zic, dar
da, datorită lui am tot ce îmi trebuie deocamdată și să facem să dureze, cam asta e chestia. Și mă bucur până și pentru cele mai mici detalii și conversațiile cu oamenii ăștia și că am ținut legătura pe parcurs. Deci nu o să uit, am impresia cât a fost ceva de neuitat această experiență. Deci am descris cuvânt cu cuvânt la omul ăsta ce am simțit în acele momente de glorie. Deci, da, a fost tot. Mă ocup de un singur scop, dacă până acum am avut mai multe, dar adică după vara asta o să scad din ele foarte mult, știi? Și o să mai fie cumva în paralel, adică vreau să mai am de-a face, dar nu vreau să mai insist pe toate treburile, adică vreau să am mai mult așa singură chestie, gen anume principala chestie să fie facultatea, adică în rest să nu mai am alte motive, știi, că n-am făcut bine. Sau atunci să fiu și eu mai convins și eu că asta trebuie să fac, știi? Până la urmă, sincer, e în mâinile mele șansa asta, adică alții nu mi-au mai dat nicio șansă, eu singur care am mai rămas, să zic așa, că mai dau o șansă, cu toate că, să zic așa, că am repetat anul, dar nu din cauza mea, din cauza altora, și acum că nu mai sunt ceilalți, să zic așa că erau cât timp ziceam adevărul acum, că e ca un fel de presupunere de-a mea, numai eu sunt în chestia asta, nu pot să mă bazez pe nimeni, aia e chestia. Deci dacă o fac, știu eu cel mai bine, știi? Nu trebuie să cer sfatul nimănui în asta, adică sigur că doar așa pot să repar tot ce am greșit, știi? Adică la un moment dat mă gândesc că nu e degeaba tot ce fac și că trece mult timp. Cu atât mai mult timp, cu atât mai bine, știi? Uite că am reușit să facem chestiile astea. Adică am avut curaj până la urmă, ne-am găsit curaj într-o zi, că nu puteam în orice moment al zilei sau așa, adică nu știam nici noi sigur. S-a întâmplat fix atunci și aia e. Așa o să fie și acum. Și eu să-mi dea dreptate mai târziu, pentru că o să mă înțeleagă că ei nu mă înțeleg de la bun început. Poate nici eu nu mă exprim cum trebuie, dar poate ei nici nu cred până nu văd. Da, uite, poate o să înceapă să creadă dacă le fac pe astea așa, pas cu pas. O să reușesc la un moment dat și o să fie și aici, dacă uite am reușit și mai și mama mea aici și a văzut că am mașină. Acum facultatea poate o să fie greu, uite, și cu mâncarea asta la cât tolerează, nu știu acum, dacă o să reușesc să îi fac această reușită. Da, într-adevăr, o să mai treacă niște ani, adică nu ține de mine, știi? Și da, o să fac tot ce pot ca măcar cineva să știe de chestia asta, adică nu știu dacă e fizic posibil să știe toți care sunt acum, pentru că e o chestiune de timp și nu pot, adică poate ar fi putut, dar uite că aș fi ratat alte reușite, care oricum le-au făcut timpul mai frumos, adică la toți, deci probabil nu pot să zic că nu mai am nimic de pierdut acum, dacă se întâmplă asta e chiar, nu pot să mă concentrez pe lucruri pe care nu le pot influența, și adică la un moment dat o să se întâmple, nu vreau să îmi fac griji despre asta în fiecare zi, că măcar eu să știu că o să o fac pe asta la un moment dat și apoi și restul care mai știu eu că o să fie atunci, de față, că o să mai dureze ceva, adică mă gândesc că nu, dar uite, până la urmă m-am însănătoșit de când am zis eu că nu o să mai trăiesc mult sau că nu mă mai simt bine. Uite, și am mai trecut niște ani și iată aici, încă mai sunt, deci nu trebuie să mă gândesc numai la necazuri, să mă gândesc că o să se poată și mă rog ca în măsura asta toți să știe că o să fac și asta, să nu rămână în trecut la o versiune de-a mea cu gândul că nu am îndeplinit misiunea asta, știi? O să se întâmple mai târziu decât am așteptat, dar mai bine mai târziu decât niciodată, asta e concluzia. Și de fapt și de drept, asta am și doresc să se întâmple și ai mei poate nu le-am dovedit destul, dar mai mult de atât nu pot să fac aici, ori mă cred, ori nu. Eu oricum o să trec la nivelul următor, adică să mă concentrez numai pe chestia asta. Și nivelul următor nu în sensul că e mai bine neapărat, că o voi duce mai bine sau ceva, dar în sensul că am avansat prin acțiunile mele. Că s-a întâmplat că n-am stat pe loc. Că așa nu pot să zic că am făcut ceva, adică atunci pot să zic că pierdem timpul. Dacă stăteam și doar mă gândeam, dar în timpul ăsta am avut chestii de făcut și eu zic că de asta nu am de ce să fiu pedepsit sau ceva de divinitate. Există o cale tot timpul, nu trebuie să renunțăm. Toate bune. Hai, mă duc. Să parchez mai în spate mașina. Pe aici, uite locul liber. Hai la următoare. Uite, aici. Aici? Da. La limită. Cred că o stau mai în spate. Nu? Doamne ferește! Ești bine? E bine? E bine, sunt bine. Mai bine ca ieri. Cu aceste mașini în jurul nostru, intimitate, uite și acolo, deci suntem înconjurați de mașini. Avem și stâlpul acesta minunat, filmează stâlpul ăsta că nu mai vezi așa operă de artă. Și bineînțeles aici cu luminile astea până la ora închiderii o să stau, pentru că o să lucrez peste noapte și nu o să se mai vadă absolut nimic. Deci da, mă bucur că m-a adus cameramanul aici, fără el nu se putea. Cameramanul nu moare niciodată, deci nici eu, pentru că mi-a dat din scutul lui.
protector. De cameraman ce e. No, bun. Bă, era genial dacă puteam să fac o noapte la Kaufland. Dar trebuie să o ducem acasă în siguranță. Ba piciorul. Oare să mă filmez? Mă filmez la Mac, ok? Haideți, doamnă, mai repede că mi se încălzește aici frișca. Cât ar trebui să aibă? 4 grade. Păi ce scrie aici, doamnă? Cât are frișca asta, doamnă? 23 de grade? Amenzi maxime sus. Bă, eu tot îmi dau cu frișcă pe față. Uite, am plecat de la Mac. Coe! Stai că intru aici în gardă. Bro, mi-am luat mecurile, bro. Și ce le spunem telespectatorilor care se uită la noi acum? Că Mac va fi închis de ANPC. Păi da, cum? Spui mie să șterg filmarea? Mamă! Bă, are ceva dacă am dat din a treia în a întâia? Coaie, nu o să știe nimeni. Bă, dar mi-alunecă efectiv de la frișcă. Zi-mi, te rog, că e cu jucărie. I-am cerut la doamna aia cu jucărie. Dă-mi, te rog, cu jucărie. Mi-a pus jucărie, coaie, nu mi-a pus scheletele, coaie. Coaie, nu, iese urât, coaie. Cum să nu-mi pui scheletele? Coaie, mi-a pus ambele jucării la fel, coaie. Nu. Coaie, mi-a pus la fel, coaie. Bă, îmi vine să mă întorc, băga mea și... Mâine au berit-o. Cu cutie, coaie. Ce-i mizeria asta? Așa le zic. Nu fac ca Sorin Bontea. Bucătăria, mă scuzați. Bă, dar am nimerit, bă, pe urâtă era pe schimbul de tură. Da. Măcar atâta, odată în viață, bă. Și dacă ce? Dacă făceam când eram copil, nu se uita lumea la mine? Dori, bă, scheletele ăla, nu știu. Bă, de ce nu m-am gândit? Bă, n-a spus niciunul. Dar oricum, ce-ar fi zis? Că nu ți-l dăm, că nu-l mai avem. Bă, ce tare era, bă, dacă prim... Bă, dar cum să ne dea, bă, chiar? În loc să ne dea 2 scheleți sau un schelet, nu i-a dat niciunul. Da, la fel. Și am luat și 2 meniuri. O să încerc să arunc ăsta la coș cu aia. Gen din mașină. Păi pui mei, acum Mac Drive la Mac Drive și la coșul de gunoi Drive, tot același lucru. Bă, pot să zic asta că ai plecat de la ei. Ce e sucul ăsta, Mac? Ce? Bă, care e frig sau mi se bă, pare? Bă, e frig. e în condiții optime. Noroc că am venit seara. O să rămână o amintire pentru mine. Văd că nu vine nimeni, nu ne deranjează. Acum ne luăm rămas bun. Să treci, Paul. Și ne vedem. Pa!